Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going. Oh, you're gonna win so much, you're gonna say, Mr. President, stop, it's too much winning, stop, Donald, too much winning. Boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 17 din sezonul 8, se deschide cazinoul, se deschide bursa americană, live după live, de obicei când e live după live, de obicei nu e bine, adică lucrurile sunt destul de negative. Pare totuși că futuresul american a deschis foarte, foarte rău. Ieri am văzut undeva la minus 4,5 Nasdaq, ceva similar și pe S&P 500. La un moment dat Nasdaq-ul era chiar minus 6%. Acum pare că s-a mai redresat, e doar minus 2,75 în momentul de față pentru S&P înainte de deschidere pe partea de future și vă arăt imediat. Uite-l aici, uite-l. Acum toată lumea zice, vine Jerome Powell să taie, ce să vezi, aproape de flippening, aici erau 60% șanse de dimineață, deci când am deschis dimineața erau 60% șanse aici
pentru tăiere, acum oscilează. Ba a fost 40, ba e 39, ba a fost 60. Cumva e o oscilație destul de mare, deoarece cumva investitorii se așteaptă ca Jerome Powell să intervină mai devreme decât 7 mai. Era o știre mai devreme care zicea că Fed-ul are o ședință de urgență. Nu are o ședință de urgență, este o ședință care era în program de ceva timp. Acum nu știm dacă se va discuta astăzi în ședința respectivă, dacă se va tăia dobânda sau nu, sau măcar dacă se va discuta despre dobândă. Acea ședință deja era acolo în calendar de câteva zile, deci nu este o ședință de urgență, este o ședință totuși a Fed-ului în care cine știe, având în vedere situația în momentul de față, e posibil să o discute, nu? Vine Jerome Powell, vin ceilalți acolo, bă, ce facem? Trump ăsta merge până la cap, apropo de Trump, nici nu mai poți să ții, se întâmplă atât de multe lucruri, nu poți să ții drumul, nu poți să ții legătura cu tot ce se întâmplă. A venit Trump mai devreme și a zis, Jerome taie, mamă, i-a zis a 3-a oară, cred că dacă îi mai zice odată îi dă cartonaj roșu direct sau cum se întâmplă, că e a 3-a oară când i-a zis să taie dobânda de referință, nu? I-a zis taie înainte de ședința prezidențială, n-a tăiat. I-a zis taie când a avut acel speech, acum câteva zile. N-a zis nimic, a zis că nu taie. Și acum din nou, taie-o Jerry. Cât mai ține Jerome Powell această dobândă sau cât mai poate să se țină, având în vedere că piețele financiare din nou sunt în căderea a 3-a zi consecutivă, cel mai probabil în care bursa americană va deschide pe roșu și ziceam că da. Futures-ul cel mai probabil va deschide pe roșu, totuși vedem până la final de zi. Ethereum s-a dus sub zona de 1500, s-a tranzacționat spre 1400 și ceva, ne uităm imediat, mi-au intrat ambele bauri pe ETH, deci sunt destul de fericit. Acum, dacă mai vine mai jos, vedem, dacă se duce, nu știu, 1200, 1000 sau sub 1000, discutăm imediat să vedem ce se întâmplă. La nivel de lichiditate, am cea mai slabă lichiditate din 2020, ultima oară când am avut lichiditatea asta, adică undeva la 10% lichiditate cash în momentul de față, la overall portofoliu, că mai pot să fac rost, aș mai putea dacă aș vrea să introduc lichiditate nouă, dar asta nu s-a mai întâmplat din 2020, imediat după COVID crash. Atunci, în COVID crash, aveam ceva lichiditate, am băgat mare parte dintre ea atunci și a dat rezultat destul de bine. Vedem acum ce se întâmplă, deoarece expunerea în momentul de față e una destul de mare, mai ales după ce am cumpărat în ultima perioadă, expunerea destul de mare. Vedem ce se întâmplă mai departe cu piețele, în câteva minute, în 7 minute se de bursa americană și vedem ce se întâmplă cu casino. Stăm aici pe poziție, 1164 de persoane. Dacă vedeți acest live, lăsați un comentariu. Bun. Mai departe, înseamnă că îl controlează Trump. Pe cine? Pe Jerome Powell? Nu îl controlează. Pe Jerome Powell, de ce n-a tăiat până acum Jerome Powell? Jerome Powell nu ține cont doar de piețele financiare. Jerome Powell ține în mare parte cont de șomaj, de cât de multă e suferința oamenilor și trebuie să o aproximeze. De asta misiune. Nu-ți da acord cu Jerome Powell ce a zis vineri. Că a zis că, domnule, nu tai, că hai să vedem că date. Ce date să mai vezi, mă? Vine ăsta pe tine cu TNT-ul pe el. Adică Trump cumva zice, bă, eu sunt pe mine, am pus bomba pe mine, explodează. Jerome, dacă nu tai, bomba explodează. Adică mai ai acolo câteva zile, dar ea explodează, că eu merg până la capăt. Ce să te mai înțelegi cu Trump? Adică n-ai ce să te mai înțelegi. E destul de clar că va ceda. Dacă nu va ceda, va fi. Știi ce zic? Și pe urmă vine Luțu. Și pe urmă Luțu taie cât vrea el, îți dai seama. Da, e destul de clar. Jerome Powell probabil vede faptul că trebuie să taie, deoarece nu te înțelegi cu ăsta, cu Donald Trump, n-ai cum să te înțelegi. Ce faci? Păi duc piețele la zero. De ce duce piețele la zero? Companiile dau afară, nu mai ai oameni care au locuri de muncă, nu mai au oamenii locuri de muncă, nu mai ai bani. Și atunci ce ai făcut? Din nou intri în zona în care șomajul bubuie. Tu vrei să fii înaintea trendului, nu? Clar că nu-s de acord acum de ce a zis, de 2 ori n-am fost, de când a tăiat data trecută, dacă te uiți în spate, nu trebuia să tai înainte atunci la Kamala. Știi că a tăiat atunci 50 puncte de bază. Nu trebuia tăia pentru Kamala atunci. Pare că și Jerome face un pic jocuri politice în momentul de față. N-avea de ce să taie, dacă ne uităm retrospectiv, n-avea de ce să taie anul trecut. A tăiat pentru ca bursa americană să urce înainte să câștige Kamala, dar n-a câștigat. Bun, și a câștigat Trump. Și cumva, n-a fost ce trebuie și acum pare că din nou încearcă. Dar problema pentru care nu taie, realist vorbind, e faptul că n-ai șomajul în urcare. Ai doar 4,3%. N-ai 4,8%, n-ai 5%, n-ai 6%. Trebuie să-i duci șomajul. Eu am zis, bă, Trump, aia era, dacă vrei să-l forțezi pe Jerome Powell, du-i tată să șomajul, că nu-l impresionezi cu de-astea, că pică piața. Păi la ăla până când pică piața și locurile de muncă și toate astea, mai îl dragi încă 3 luni de zile, mai tragi de el până când. Bun.
Bun. S-au pierdut în câteva zile 14 trilioane la nivel mondial, nebunie curată, adică s-au dinamitat singuri economia Americii. Da, dar probabil nu și-au dat seama ce se întâmplă. De ce s-a întâmplat asta? Apoi sunt cascade de lichidări de la fondurile de investiții. Ați văzut și pe Ackman, Bill Ackman nu mai poate, e mort. Deoarece mulți au luat cu leverage, multe fonduri de investiții, mulți au luat cu leverage. Îi sunau clienții, retragem din bursa americană, scoate-mă, și îi ziceau, te deau mail-uri, nu. Îți dai seama, a fost lichidări peste lichidări. De asta nu sunt atât de convins că bursa americană mai poate să capituleze în continuare, deoarece trebuie să o ridice. Dacă nu, dau toți faliment. Și ce facem? Adică n-are cum. Trebuie cumva, fie oprește tranzacționarea, acel circuit break care deja l-am văzut până în Japonia. Bursa chineză a corectat și Asia a corectat extrem de mult. Tot în Asia prăpăd azi noapte. A fost prăpăd pe Asia, s-au dus toate și pe Europa. Imediat ne uităm că se deschid bursele imediat în 3 minute, ne uităm pe tot. Băi, cripto a stat și nu, Bitcoin a stat bine rău. Adică uitați-vă istoric ce s-a întâmplat în 2020. Acum noi nici măcar nu suntem în 2020, noi avem o binare între 2020 și 2008, adică cumva sunt niște Black Swan-uri foarte urâte, adică foarte, foarte urâte. Ăsta e un Black Swan, n-ai ce să faci, adică pur și simplu n-ai ce să faci, e un domino, a venit, bam, ți-a dat. Bitcoin s-a ținut excelent, chiar dacă a picat în zona respectivă de 74-75, în continuare se ține extrem de bine față de asset-urile tradiționale. Totuși a corectat și criptoieri, am văzut TTH la 1500, ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă când se schimb bursele, da? Eu aproximez cum am aproximat și ieri, futures-ul pe roșu, ceea ce era de așteptat, totuși astăzi nu cred că vom închide mai mult de minus 2,5%, cel mai probabil, e o probabilitate și pe verde, de asta aveți și pool-ul sus pe care ar trebui să-l votați, da? Dacă credeți că bursa americană închide astăzi pe verde sau pe roșu, eu probabilitate și de verde, depinde foarte mult ce se mai întâmplă, ce mai zice Jerome, ce mai zice Statele Unite, ce mai zice Uniunea Europeană, ce mai zice China, nu, toate astea contează pentru a putea vedea. Am văzut că a venit Van der Leyen și a zis, domnule, că suntem gata să negociem anumite aspecte, dar nu cred că dăm înapoi, știi, adică cumva să facem noi ce zice Donald Trump, asta a zis. Acum vedem ce zice și Uniunea Europeană și câte pârghii are mai departe. Bun, Trump ne zice don't be stupid. Da, Trump pică bursa americană 14 trilioane la nivel și ce stați liniștiți băieți, știu ce fac la cârmă. Sunt la cârmă, mai beau un pic, mai dau un golfulet și 14 milioane s-au retras din bursa americană. Bine, rău vom vedea, am zis că o să fie rollercoaster cu Trump. Prima dată l-am iubit, acum îl urâm, probabil într-un an de zile iar o să-l iubim, adică cam așa o să fie, bam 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 bam. Și săgețile alea cu it's over, we're back, it's over, we're back, așa o să fie în mandatul lui la un moment dat. Întrebarea e cum face U-turn-ul, că trebuie să facă U-turn-ul, să deschide bursa americană imediat. Mergem pe Bloomberg să vedem aici show. Imediat. Bloomberg Live. Îi dăm tare aici pe Bloomberg. Rapid. Să vedem ce se întâmplă la deschidere în aproximativ un minut. Bun. Are planul lui, noi l-am discutat de mult, de la începutul anului. Știți că eram în ianuarie și ziceam, bă, singura lui șansă e să-l oblige pe Jerome Powell. Cum o să facă? Pe urmă v-am și zis, acum 3 săptămâni am postat un video care era de fapt planul pentru a forța oamenii în obligațiuni. Dar nu numai el face asta e chestia, nu numai el face asta, și europenii fac asta acum, și chinezii fac asta acum, toți. Va fi o printare de bani la nivel planetar, aveți puțină răbdare. Nu numai SUA o să printeze acum, o să printeze toți. Ia să vedem. Așteptăm aici pe Bloomberg să deschidă cazinou. Să deschide cazinou imediat. Nu știu dacă mai am niște apă pe aici, mai vreau. Să vedem deschiderea pe cazinou în 2,5 momentan. Vedem mai departe. Uite-l. All right, we are moments away from the start of trading, and futures that were down yesterday 5% got a little bit better into the morning. We were looking at 2.5% drops, which is like the new up, and now we're back down again, just about 3.33% on S&P futures. Nasdaq futures down 3.5%. S-a deschis cazinoul la minus 3, minus 3,36. Vezi volatilitatea azi. Including these futures, which makes it the third worst event post World War II for stocks. COVID was worse, and the great financial crisis was worse, but otherwise we didn't see a 3-day drop this bad in 1987. Here you see the New York Stock Exchange. You're going to see travelers there, and the stock has done killer over the last 5 years. Deci în 1987 n-ai mai văzut 3 zile la rând ca astea. Dollar Tree ringing the bell to celebrate their 30-year anniversary. This stock at the Nasdaq is off about
10%, 11% this year to date, but over the last 12 months, they've lost half of their value. So bad for them as well. Katie, in terms of the stocks to watch, what are the individual movers that you're focused on? Well, I have to go right to Tesla right now because it's leading the Magnificent Seven losses this morning. That's after Dan Ives of Wedbush cut his price target by 43%, following brand damage from Elon Musk's work with Doge. Shares currently down about 7%. Shonali, certainly a sign of the times to see Dan Ives changing his tune. Yeah, speaking of Dan Ives, he also lowered his target for Apple, which produces roughly 90% of iPhones in China. Apple is down another 6.5% after the brutal 2 days already. You're seeing, Matt, a 3-day decline looking like more like 20% or more for Apple. All right, finally a check on NVIDIA, which just got cut to hold at HSBC and is now down more than 30% on the year. So we've lost basically a third of NVIDIA's value in 2025. S&P 500 on pace to enter a bear market at the close. Robinhood Senior Director of Investment Strategy, Stephanie Guild, joins us, or still with us, I should say. And how was your weekend? Was it, did you have like friends and family messaging like how quick can I get out of this? Do I need to sell? Should I dump everything? I did. I definitely did. And people were asking me about what do I do with my kids' 529s? What should I do about my 401ks? It really depends on where you are in your life, but that's why you want to do things in your 529s like in age-based, right? Like hopefully it's reduced risk by the time the kid gets to college. Yeah. But I definitely like, I don't know if you're fully at the capitulation point, even though I am getting those text messages, because you've got put-call ratio that's still a little bit lower than where peak levels can be. You've got VIX at above 48 last time I looked at it. It can be a bit higher. So, I think there's, look, we just came from the unprecedented, non-recessionary, non-wartime deficit spending. Right. Like the most we've ever seen. And now we've swung to austerity. And, it's kind of like not getting enough sleep and eating, too much junk food. Like, both are bad for you in the long run, but one at least is like, French fries at least taste good while you're doing it. So I just think we're like in an environment where there is still, there's still a little too much hope that this could end. Right. Well, the president said it himself this past weekend that, it's not pleasant to take medicine. That's how he views what's going on in these financial markets, with the S&P 500 set to close in a bear market if we stay at these levels. But I want to talk about what's going on amid, or rather on the Pică Casino în continuare, minus 3,65, Nasdaq cu minus 3,74. Auzim pe tantii ăsta și revenim. The ETF flows and other measures which show that there's a lot of dip buying going on. Are you seeing that on the Robinhood platform? We have for the last week or so seeing dip buying. Our customers have been selective. So where we have seen, there's been a favorite still towards Tesla and NVIDIA. And where you have seen some trimming has been more in Apple and Baba. I think things are just a little bit more consumer oriented versus, Tesla's consumer oriented, but. Well, speaking of consumer-oriented, I think one thing that's hard for people to gauge, you mentioned that stat, that Budget Lab stat over at Yale, 3,800 per household likely to be wiped out on the heels of tariffs annually. How much pain will the consumer start to feel as they go to the grocery store, as they go to their retailers? I mean, it's going to take time, right? Because you had probably a rush of goods that have been coming in, and that has been affecting, and has made it look like we have greater imports than exports than normal. And so you probably have some inventory here to get through for a little while, but it's going to start feeling, it's a tax on every single person in this country. And I think that's what everyone needs to understand, is that this is absolutely going to slow down the economy. I just want to show, on the Bloomberg terminal, if you type WSL Politics, we've put up, Michael McDonough and his team have put up a chart of all the 3-day drops that have been the worst. And it actually goes the worst on the bottom up to the top. So I misspoke at the top of the show. 1987 was even worse than what we're looking at right now. Monday, yeah. Black Monday, and that 3-day drop. Also, the Great Financial Crisis had a slightly worse drop. But this is worse in terms of 3-day drops than COVID. So it's pretty serious. Does sometimes selling beget selling? Do you think this turns into a self-fulfilling prophecy? I mean, that's exactly what behavioral finance says, right? Like you hear someone say sell, and then it turns into, until you get to some point where you just say, it feels bad enough that you hear people starting to say,
just buy it and hold your nose. I don't know if we're there yet, but I definitely think it leads to that. I'd say the difference between those times and this time is similar to COVID. It's kind of a man-made disaster, but different than those two times is that the Fed could step in, and there's no Fed to fight this time. They are stuck between a rock and a hard place. They have to care about inflation just as much as growth. And growth hasn't, like, they could be late if it ends up being growth. Right. Well, that's where I wanted to go because, you know, you've seen that pricing for, I think, 4 or 5 Fed rate cuts at one point this year. Yeah. There was even a little bit of pricing for an emergency out-of-meeting Fed rate cut. But, 5 tăieri aproximează anul ăsta de dobândă. Especially if the ultimate fear here is that we're going to enter a inflationary period. Why would you cut rates into that? I think, you know, Powell's been pretty clear that he's not ready to do anything yet. He's going to watch it, and he does admit that this could lead to slower growth, but also admits that this could lead to higher inflation. And so the scales are exactly balanced, in my opinion, for him, and that he has to wait to see what tips it. And growth has to be deep enough that inflation, like, he'll tolerate higher inflation. Just to give a sense of how negative sentiment is today, I just want to show the components of the S&P 500 because you only have about 5 stocks in the green on the day. So it's brutal out there. Almost everything being sold off today, 3 days later. So if this is the case, what would be the positive catalyst at this point? What is the moment that this market is waiting for, given that recession odds are baked in regardless? Goldman's recession odds counts on tariffs being lighter than what Trump has said you'd see on April 9th. Yeah, it's incredible. I think the market's starting to believe what has been said from this administration. And minus 4 S&P-ul. Themselves now. Perhaps it always happens a little bit late. I think, you know, we've been starting managing money actually for our customers last week on Monday. We actually started taking what a week more to start. Cash. Yeah, it's been an interesting time. But I think this is when you learn the most, and this is when you can kind of show your worth the most. So we've increased cash across our positions as of like last week. But I think what you're starting to see is that people are just starting to realize and understand what this all means. I think if you do actually start to see some negotiations, you could start to see like at least a bottoming. Like, I don't even know if you just need to see like a bottoming before you start to say, okay, at least we maybe reached the end. Stephanie, we're so glad to have you today. Of course, that is Stephanie Guild of Robinhood. Now we're going to go to the big money also, the fast money, hedge funds, because they are being hit with some of their largest margin calls since the COVID Fondurile de investiții RIP. On this, joins us now. Yeah. You actually had a little bit of an optimistic note in this report as well. This idea that maybe the worst of the margin calls have been seen. When I talk to my sources across the street, they say they haven't seen disorderly unwinding yet. What would cause this to become disorderly? S&P minus 4.2. It's been a little disorderly Friday and again overnight. Generally, when you see the VIX getting as high as it has been, it means people are really reaching for protection or they're outright getting out of long positions. That's kind of what's been going on. They've been getting the tap on the shoulder and the cost of their margins has gone way up. So how do we know when these hedge funds are at the end of their margin calls? How do you know if the biggest ones have passed and that we can start building a bottom? Yeah, so we'll get that data delayed, but generally going into this, there was already a de-risking occurring as kind of growth outlook was weakening. So this actually hasn't been as bad as it could have been. But since the tariffs were higher than expected, we did have that sort of capitulation in the last couple sessions. And Michael, one of the reasons we wanted to have you on was because you have this really interesting angle to look at what's going on in the options market. And when you take a peek at what the derivatives world looks like right now, how are folks actually positioned? You were talking a bit about margin calls, but even, you know, beyond the big hedge funds, have we seen the washout yet? Because this has happened so quickly, we actually have a lot of open ground to cover now. Now, 2 weeks ago, as you remember, we were often talking about the JPM collar or this 5,500 level. But since we've crashed sort of below that, no one's been able to reset positions. So there isn't a lot of support. The 5,000 level right now in the SPX is where a lot of hedging needs to occur, and that has some gravity, which means that dealers will be buying and selling into that position, which creates support.
All right, Michael Ball of the Markets Live blog, thank you very much. Great reporting. Let's take a quick check on these markets right now. We're 10 minutes into the session and the S&P 500 briefly reaching session lows below that 4% drawdown level. Of course, we are in bear market territory if we end today's session around these levels. Volume off the charts right now when it comes to the trade. We'll walk through it next. And also coming up, Jamie Dimon says that tariff policies need to be resolved quickly as banks extend their slide. That's next. This is Open Interest. Ok, o să ne întoarcem la, să vedem ce zice Jamie Dimon, CEO de la JP Morgan. Știi foarte bine că n-are o părere foarte bună despre Bitcoin în general. Hai să ne uităm aici, minus 4% pe S&P, vedem cum au deschis piețele și ne întoarcem. 1498, TH sub zona de 1500 din nou, a testat regiunea asta de 1000, cât a fost aici? 1408, nivel nemai atins din 2023 martie, de aici de la început. Bun, hai să ne uităm la majoritatea piețelor. Putem începe desigur cu China. Putem să vedem aici CSI 1000, CSI 1000 index, cădere de 11,39. De ce? Păi au pus și ei tarif. Aveți că e o idee bună să pună tarife și i-a norocit bursa americană. Putem să vedem aici măcel după măcel. Pare că TradingView are ceva delay. Hai să ne uităm și la japonezi. La japonezi cam ceva de genul ăsta. Putem să vedem că a avut o cădere mult mai mare. Dacă te uiți pe daily aici, poți să observi ce s-a întâmplat în ultimele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zile la rând de corecție aici. Mergem din nou, că poate nu se mișcă prea bine. Da, 9 zile de corecție aici pe Japonia. Foarte, foarte rău. O să mergem și pe VIX, volatilitatea care a atins din nou astăzi un 59. Putem să o vedem aici, similar cu ce am văzut în august 2024. Aici, încă nu la nivelul din COVID, care a atins 87. Dacă nu dăm mai departe... Bun, ăsta e Nikkei-ul, cred că mă uitam pe altceva, ăsta este Nikkei-ul pe Japonia, minus 783 Nikkei-ul pe Japonia, care da, că ăsta e extrem de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zile la rând, minus 783 a închis Nikkei-ul. DXY aici un pic stă pe verde dolarul american, nimic extraordinar, mergem și la S&P imediat. Pe UK putem să vedem minus 4% pe FTSE 100, UK 100 aici, destul de bearish și UK-ul. DAX-ul german și el un minus 4, dar pare că a recuperat un pic aici, un minus 4,37, pare că a recuperat în ultimele ore, s-a dus chiar în 18.549. Toate bursele pică, tot. Între timp, totuși, Bitcoin stă aici la 75.000, a testat undeva la zona de 74. Hai să mergem pe acțiuni să vedem ce se întâmplă aici. Măcel din nou pe partea bursieră, putem să vedem. MicroStrategy pică 13,52 aici la 100, destul de mult. Tesla pică 10%, putem să vedem momentan la 215, targetul ar fi 182 dacă vă interesează Tesla, asta ar fi prima. La PLTR un target frumos ar fi 50 aici, poate îmi reau poziția vândută din range-urile astea superioare pentru PLTR dacă ajunge acolo. Nvidia, dacă ne uităm deja, ești sub zona de suport de 92, tranzacționezi la 86, următoarea zonă de suport ar fi aici undeva în 76 în range-ul ăsta. Dacă ne uităm la NIO, și el în corecție $3 și ceva, mai are totuși până în zona de 2 aici, până în zona de suport, destul de departe. Apple corectează 6%. Putem să ne uităm pe Apple, aici a lăsat un gap destul de mare care probabil va fi închis aici la un moment dat. Putem să ne uităm gap-ul ăsta din 219, foarte aproape de o zonă de suport, e deja la 175 în zona de suport. Cred că ăsta probabil va face bounce în zilele viitoare de aici, deoarece e foarte, foarte aproape. Dacă ne uităm la Apple, putem să vedem 32% corecție din top pentru ceva care are capitalizare de 3 trilioane. Țineți cont de asta, nu e Ethereum care are 215 sau 250 de miliarde, nu? 3 trilioane. Adică înțelegi ce s-a întâmplat aici. Bun. Mergem mai departe, S&P-ul 4.5 în momentul de față, vedem dacă avem un circuit breaker, nu știu exact la ce nivel, 6-7% cred că trebuie să ajungă, poate chiar mai mult, și atunci o să ai încetarea tranzacționării pentru bursa americană, deoarece 3 zile la rând, cred că era, nu mai țin minte exact câte procente trebuia să fie 3 zile la rând pentru a vedea acea închidere pentru bursa americană, pentru 15, apoi 30 de minute, apoi o oră și tot așa. Vremuri fără precedent, momentan aproape, având în vedere că 3 zile la rând cu o corecție de minus 5% ar bate recordul din 1987 de la Black Monday, ceea ce e incredibil. Bun.
dacă mergem mai departe, e foarte greu să navighezi piețele astea, adică în momentul ăsta să navighezi ceva sau să ai cumva o direcție care să-ți dea o probabilitate mare, foarte complicat, deoarece suntem într-un mijlocul unui Black Swan, adică toate chestiile astea nu se întâmplă de la un Black Swan, nu se întâmplă că piața corectează normal, asta ca să înțeleagă toată lumea, ok? Bun, mai departe, deci ăsta e S&P-ul, mergem și la Nasdaq imediat, nu-l văd pe aici, imediat ne uităm să vedem ce corecție. Nasdaq-ul similar aici, 4,43 pentru Nasdaq, UK, US 100 index, 4,36. Suportul vine un pic mai jos dacă ne uităm. Hai să ștergem aici, să luăm niște zone de suport. Nu știu dacă vorbește Diamond. Ia stai așa. Vorbește Diamond? This loss, the negative reaction and the negative effects vorbește Sindar Natarajan. Ok, nu ne interesează. Mergem mai departe și ne concentrăm pe analize aici. Bun, la Nasdaq putem să vedem că ai o zonă de suport aici din 2024 ianuarie, deci de acum un an de zile. Cumva ai luat scara, ai mers pe scări până aici și aici ai luat liftul, tipic pentru piețe, adică mergi, la un moment dat iei liftul. Aici cum s-a întâmplat și data asta și apoi mai ai regiunea asta de aici, putem să vedem că ai și un gap aici pentru Nasdaq în range-ul ăsta, undeva 15.500-15.700. Eu zic că e posibil să găsim în range-ul ăsta de aici, poate chiar mai aproape de zona de 16.200, dar pare că mai are un pic, cel puțin în primă fază. Hai că ai putea să vezi ceva de genul ăsta și ulterior poți să vezi corecție desigur mai departe, deoarece bursa americană în continuare e foarte ridicată dacă te uiți la parametri. S&P-ul pare că dă un pic, face un pic de bounce aici, un pic de tot, putem să vedem pentru S&P 377 face bounce, deoarece e foarte aproape de zona de suport de aici, de 4.794. În zone de suport pe care a tranzacționat-o aici, tot în 2024, cumva ai dat un an înapoi, ai mers aici pe scară și acum ai luat liftul în câteva zile, ai șters cu buretele un an de zile. Se mai întâmplă, a mai făcut asta bursa aici, de exemplu, dacă poți să observi, același lucru a făcut, a venit septembrie 2020 până în 2022, aici ți-a șters cumva 2 ani de urcare aici, dacă observi, bam, și aici imediat ți-a șters, bine, desigur, în mai multe zile față de cazul ăsta în care ai un Black Swan. Aici cumva n-a fost un Black Swan, aici a fost o corecție normală. Asta e o corecție normală, asta e un Black Swan, asta ca să înțeleagă toată lumea, ok? Asta e Black Swan, adică scade în cap de aici direct să duce și e ceva neprevăzut și asta e o corecție normală pe care puteai să o prevezi, de exemplu, dacă erai în range-urile astea de aici, 4283, pica regiunea asta, puteai să ai o reacție și un target spre regiunile astea de aici, da? Similar, aici a sters 2 ani și apoi desigur a continuat. Acum vedem dacă face ceva similar și aici, dar e foarte, foarte aproape de un nivel de suport. Aici dacă ne uităm un pic și pe oscilator, mergem și la Bitcoin imediat să vedem cum se ține. Din nou îți vine în zonele astea în care găsești bottom, uite, în 2020 vine RSI-ul spre zonele de 2020, 2008, adică aici, în zonele astea ai avut, când RSI a căzut sub regiunea de 29-30 și a fost doar în 2020 și în 2008 aici. Deci, desigur, a mai fost aici în 2002, 2001, în care ai avut dot-com bubble. Deci imaginează-ți unde ne aflăm în momentul de față, având în vedere că până și RSI-ul e nivelul de Black Swan. Ăsta e nivel de Black Swan, aici, adică Black Swan ceva nepregătit, este o lebădă neagră pe care n-ai, chiar dacă să zicem ai avut o idee că ar putea veni ceva de genul ăsta, nu cred că te așteptai la asta, adică orice, și ai, bă, da, vine o corecție, dar nu te așteptai la asta, deci e foarte greu să ai, să zicem, să prevezi chestii de genul ăsta sau dacă le prevezi, întotdeauna ești bearish, adică întotdeauna zici, bă, pică, vine cum e Kiyosaki, de exemplu, și stă bearish ani la rând și la un moment dat, desigur, le ginește, odată la 10 ani, odată la 15 ani, acum în ultimii 5 ani putea să aibă chiar mai mult, deoarece ai avut 2020 care a fost și acum 2025, la 5 ani distanță. Cumva investitorii care au intrat în piață în 2020 față de 2000 până în 2025 au experimentat cam 20-30 de ani de istorie de piețe în doar 5 ani, adică cumva am experimentat tot, mai ales dacă ești în cripto, ai experimentat și mai multă greutate, deoarece în cripto oricum ai avut perioade și mai dificile decât bursa americană în ultimii 5 ani de zile, ok? Bun, deci S&P-ul minus 357, dar pare că un pic revine aici. Vedem dacă mai e ceva relevant, ia să vedem.
Nu, pare că nu, pare că au pus ceva muzică aici și vedem ce se întâmplă, pare că indicii putem să vedem că au cumva un bounce, cel puțin momentan. Ne întoarcem la Bitcoin și la ETH, mergem pe cripto aici imediat, merg și pe chat înapoi, hai să ne uităm la Bitcoin, 767, pare că Bitcoin ține binișor aici, având în vedere istoria, având în vedere unde ne aflăm în momentul de față. Rezistă eroic din punctul meu de vedere aici Bitcoin de data asta. Apropo, Saylor n-a cumpărat Bitcoin în 31 martie până în 6 aprilie, deci n-a cumpărat. Asta ca să înțelegeți că Saylor nu s-a atins de cumpărare pe Bitcoin acum, pe momentele astea, poate a cumpărat GME-ul, nu știm cine a ținut Bitcoin și cine ține Bitcoin aici la nivelurile astea foarte, foarte sus în momentul de față. Noi vedem că Bitcoin a testat 74, acum e la 76, dacă ne dăm 4 ore, asta e nivel de capitulare. Ceea ce nu-mi plăcea ieri era asta. Țineți minte că nu era capitulare aici, uite, erau volumele astea, aici da, în sfârșit vezi niște volume de capitulare dacă te uiți, ne uităm și pe bursa americană imediat. Ăsta e nivel cât de cât de capitulare, nu e neapărat ca aici, uite, aici ai avut înainte un nivel foarte, foarte mare dacă ne uităm pe 4 ori, dar hai să mergem pe Coinbase, că poate nu e destul de relevant Bitfinex, cred că ăsta e mult mai relevant de a vedea. Dar putem să observăm, da, astea poți să te gândești, aici poți să te gândești la niște niveluri cât de cât de capitulare în sfârșit în ceea ce privește BTC-ul. Aici putem să vedem și aici pe 1 hour destul de mult volum în momentul de față. Dacă mergem și la ETH, care s-a întors peste 1500 în momentul de față, la fel destul de bine. În sfârșit, da. Ăsta ar putea fi un moment de capitulare aici, 1541, mai ales pe ETH dacă te uiți, aici suntem pe Coinbase. Poți să vezi nivelul ăsta, un nivel destul de mare de volume. N-ai mai atins volumele astea de sell. Ultimul similar poate a fost aici, în regiunea asta, când te-ai dus mai jos. A mai fost unul aici, nu, aici a mai fost ultimul care a fost peste, undeva în 3 februarie 2025, când din nou ai avut o zonă de capitulare aici în ceea ce privește ETH. Ulterior, desigur, te-ai dus mai jos. Dar îmi place, în sfârșit îmi place asta la nivel de capitulări. Am mai acumulat ETH, da, mi-a intrat alerta, am acumulat două zone, am acumulat 1700, 1500, cred că 1510, 1515 în ceea ce privește ETH și mergem mai departe. Cred eu că ar putea fi, dar trebuie să vedem săptămâna asta cum se închide, mai ales săptămâna viitoare. Dacă săptămâna asta închide verde, deja este un semn bun de capitulare, s-o fi văzut deja. Aici vrem să vedem că și weekly-ul are aici volume, dar un pic în scădere față de nivelul ăsta, ceea ce e destul de bine, înseamnă că sellerii cumva nu mai au, ai avut aici un volum destul de mare și acum pare că ai un pic de scădere după multe candele la rând de vânzare. Acum trebuie să știi că volumele astea nu sunt doar de vânzare aici e și vânzare și cumpărare în ceea ce privește volumul ăsta pe care îl vezi aici, dar dacă e cu roșu e mai mult, ok? Dacă e cu roșu e mai mult. Bun, e mai mult într-o parte. Deci în cazul ăsta putem să vedem aici niște niveluri interesante de tranzacționare, ca să le numim așa, ca să fie mai exact pentru toată lumea. Binișor, dar vrem să vedem mai departe ce știri mai vin. Imediat să ajungem și la zona de știri. Binișor aici pentru zona de capitulare, toată lumea devine foarte, foarte bearish în momentul de față, ceea ce e normal, având în vedere că nu știm ce naiba se întâmplă cu planeta, ok? Putem să vedem că week-ul ăsta de aici aproape să fie atins 1387, s-a oprit totuși în 1400 și un pic aici, week-ul din martie 2023. Plus că ți-ai atins aici, hai să vedem din top, ți-ai atins minus 65%. Deja ești un pic extins față de cazurile precedente în care aveai minus 63, minus 62, minus 60. Un pic extins pe mutarea asta, dar desigur venită dintr-un Black Swan. Și vă ziceam, singura șansă pentru ca ETH să tranzacționeze nivelurile astea de 1500 e nevoie de un Black Swan. Fără ele foarte greu. Ceea ce s-a întâmplat. Ești în Black Swan, n-ai ce să faci. Dar aia era singura șansă pentru ca ETH să-ți testeze nivelurile astea. Fără Black Swan, foarte greu ca ETH să-ți testeze nivelurile astea, să piardă 1800, să piardă 1900, să tranzacționeze în 1500. Se întâmplă, dar fără un Black Swan n-ai fi văzut asta în ceea ce privește ETH, aici. Acum Black Swan-ul ăsta sperăm să nu continue, adică poți să dai din Black Swan în Black Swan. Cumva să zică Trump nu renunțăm, să zică Jerome Powell nu tăiem, să pornească războiul cu Iranul și din Black Swan dai în Black Swan. Și atunci n-ai ce să faci. Pur și simplu sunt momente în piețe când n-ai ce să faci și e foarte, foarte bine să fii pregătit pentru momentele alea, să ai lichiditate în caz că se întâmplă. La început de an era și teoria că am putea vedea crash și am putea vedea un Black Swan. Dacă țineți minte, pentru mine o probabilitate un pic mai mică, necrezându-l pe Trump atât de nebun. Dar până la urmă a fost. Nu e ce fel de problemă. Am lichiditate în continuare aici să cumpăr. Dacă mai pică, aici mai adaug și restul lichidității pe care o mai am. Următoarele zone, ca să terminăm cu ETH, ar fi regiunea de 1141 relevantă, 1212,
nivelurile astea de aici și desigur nivelul ăsta de jos de aici între 905 și nivelul de 999. Cam astea ar fi zonele. Sub nivelul ăsta trebuie să reevaluăm jocul, adică sub nivelul ăsta de aici vorbim după, adică n-are rost să ne raportăm la targeturile astea de aici momentan, ok? Ne raportăm la astea, vedem ce se întâmplă, șanse bune pentru subsol chiar în range-ul ăsta de aici în care a testat week-ul ăsta pentru ETH și vedem după ce se întâmplă. Important e că, important e să nu fiți lichidați. Asta e cea mai mare chestie. Până și fondurile de investiții momentan au probleme de lichiditate. Înțelegeți la ce nivel e situația în momentul ăsta. Dacă mai e lichiditate, e extraordinar. Ești în fața 90% de 80-90% din piață în momentul de față care nu mai au lichiditate. Dacă nu ești lichidat, ești în fața 80-90% din piață în momentul de față care au poziții de lichidări, leverage, până și fondurile de investiții, până așa. Adică ești bine. Fii calm, ține-o pe spot, rămâi acolo, ține-te de plan și o să fie ok, ok? O să fie ok. Istoria ți-a arătat că o să fie ok dacă te ții de asta. Bun. Bun, mai departe. Hai să vedem cine este pe chat astăzi. Eu mă uit imediat aici să vedem. Dacă sunteți pe acest live, desigur aveți butonul de like aici. Bam, bam, bam. Vă plac live-urile astea? Live după live sau nu vă plac live după live? Mai ales pe momentele astea cred că sunt excelente. Mai ales mai scurte poate. Bun. Circuit breakers pe bursă SUA minus 7, minus 13 S&P 500, pauză 15 minute, minus 20%, oprire totală. Ok, deci cât ar trebui să fie acum? Cât ar trebui să fie? Minus 7, nu presupun, sau ceva de genul ăsta, pentru a avea acea pauză de 15 minute, zice cineva aici pe chat. Bun. Ne uităm imediat și la altcoin-uri, mai facem niște analize. Daniel, ETH sau să cobor media la 68 pe e-gold? Din punctul meu de vedere, concentrează-te pe ce vrei să zici pe termen lung. Lasă e-gold. Ne uităm imediat și la el și la e-gold să vedem ce se întâmplă. Cea mai mare surpriză ar fi, nu știu, stai așa că am scris aici, EGLD, ca EGLD să n-atingă 10. Bun. Nu e asta. EGLD aici. Unde era? Uite. Candela Sima. Candela Sima, fix așa am denumit-o aici. Candela Sima este aici. Este undeva la $10. Candela Sima. Cea mai mare surpriză pentru e-gold ar fi să-l facă bottom-ul aici și să-l vezi înapoi în zonele astea superioare din range-ul ăsta, care e range cât de cât de capitulare. Asta nu înseamnă că nu poate să meargă mai jos. Putem să vedem aici că ți-a venit din range-ul ăsta spor și acum pare că încearcă un pic să-ți spargă regiunea asta care era o regiune de suport din trecut pentru e-gold. Dacă ne uităm aici, nu prea, da, nu-mi plac linie de trend, dar ce trebuie să le tragi așa asta. Nu ți atinge regiunea asta de aici. Adică să zici că ai un canal descendent în ceea ce privește această monedă e-gold. Da. Îmi pare la asta că mai repede ai văzut capitularea aici, dacă mă întreb pe mine, și seamănă foarte mult cu ce s-a întâmplat pe Solana, în care ai văzut aceeași candelă de capitulare înainte, a continuat să pice după cu un volum mai mic și apoi ți-a reversat de aici. Nu e rău, dar trebuie să vedem ce se întâmplă până la final de săptămână aici în ceea ce privește e-gold și dacă 12 cât a atins aici, a fost 11-8, este bottom în ceea ce privește această monedă. Începutul este bun, dar ca să te entuziasmezi de bottom trebuie măcar să-ți închidă un daily peste 14.2 și atunci putem vorbi la același nivel pe care l-a avut și Solana de aici. Reversal prima dată în zona asta, o corecție în regiunea asta de aici și apoi continuarea în zonele superioare. Ar fi de vis, dar momentan îți dai seama că trebuie să așteptăm să vedem. Hai să uităm un pic aici la RSI ce se întâmplă pe e-gold în zona asta. La RSI din nou în zonele de jos, nu e totuși cel mai jos. Dacă ne uităm aici, ai o divergență bullish posibilă în ceea ce privește RSI-ul. Dacă să o joci, trebuie să urci în RSI măcar peste un 36 și prețul, ca să joci asta trebuie să urci măcar peste un 18,7, nu mai zi de 22 ca să poți să joci asta de aici, ok? Bun. Pare că ceva verde pe cripto se arată astăzi după ceva nori destul de mulți. 2,46, nu am prins TIA, aveam un buy la 2 aici, n-a intrat în ceea ce privește TIA pe regiunea asta. Volumele în continuare, tot volumul ăsta pare de capitulare și aici cumva pare că volume nu existau de fapt, adică cumva nu existau volume ieri și din nou ai avut un moment de capitulare aici în regiunea asta pentru că noi avem volume în ceea ce privește TIA. Acum vrei să vezi o candelă ca aici, nivelul ăsta, și atunci poți să faci caz că da, asta își formează un bottom în range-ul ăsta și face ce a făcut Solana la început când s-a listat Solana, sau face cumva un arweave din regiunile astea și apoi îți decolează în zonele superioare.
superioare. Bun, e bine că mare parte din piață nu mai crede acum absolut deloc în ceea ce privește aceste monede alternative și ar fi perfect. Ce trebuie acum pentru ele e ca Jerome Powell să aducă lichiditate. Mulți zice că dacă Jerome Powell taie acum e bearish. Nu e adevărat. Nu este adevărat. Ar fi o gură de aer masivă și ai vedea creșteri între 30%, 40%, 50% pe multe, poate pe acțiuni un 20%, pe criptomonede 50 plus cel mai probabil. Ulterior vedem ce se întâmplă după ce taie. Vedem mai departe, dar acum, având în vedere că ai văzut crash-ul, panica deja, tăind rata dobânzii, dai o gură de aer. Nu ca cum a fost în 2008 când deja văzusei crash-ul și ai tăiat după. Adică, bun. La fel ca în 2008, în care ai văzut crash-ul și a tăiat. Deci la fel în 2008. În 2008 a văzut Ben Bernanke crash-ul, a tăiat și a dat o gură de aer și ai pus bottom-ul anul ăla. Adică 2008 a fost bottom și apoi ai mers mai departe. 2009, 2010 ți-ai revenit. Bun, mai departe. European Union say it's ready to discuss zero tariffs with the US. E gata să discute Uniunea Europeană cu Trump zero tarife. Ceea ce din nou probabil de asta vine și creșterea aici. Probabil o să anunțe mult mai multe chestii Trump în perioada viitoare și celelalte țări în perioada viitoare. Vedem acum dacă se înțeleg, dar rally-ul ăsta probabil de acolo vine. Băi, eu sunt șocat de Bitcoin. Voi sunteți șocați de Bitcoin sau nu în momentul de față? Nu știu, lăsați pe chat, eu șocat în ceea ce privește Bitcoin aici, deoarece te așteptai, nici măcar marinarul n-a cumpărat aici. Dar așteptai ca BTC-ul, uite aici ce a făcut BTC-ul aici, în celălalt Black Swan prin care am trecut. Uite ce a făcut aici. Aici a luat minus 61% din top. Acum, desigur, nu poți să extrapolezi același lucru, da? Zici, mama, a luat minus, cât a fost? Minus 61. Acum ia să vedem cât e. Acum, dacă ne uităm din top, ești la un minus 30. Cumva doar jumate. O minus 60% te ducea aici, la 42.000. Deci dacă Bitcoin ar fi repetat istoria, trebuia să fie la 42.000 în momentul de față. Țineți cont, 42.000, adică același lucru ce ai văzut aici în COVID crash. Am dat 30% aici corecție din top, iar pe ultima parte nici măcar n-ai avut mari, să zicem, corecții în ceea ce privește Bitcoin. Se ține puternic de bine, adică se ține foarte, foarte bine pe această perioadă de incertitudine. Desigur că are și el selling pressure, că n-ai cum, până și aurul are selling pressure, dacă ne uităm. A avut, nu știu cum se tranzacționează, astăzi ne uităm imediat la metale. O să vedem ce e aici. Până și aurul corectează, de aici și e minus 0,77. În zone de posibilă recesiune, v-am zis, doar TLT-ul stă bine. Atât. Restul se corectează. Nu ne mai uităm și la altele. Aici, de exemplu, silver urcă un pic azi. De ce? Păi în acele tăieri de dobânzi cel mai probabil, silverul e pe roșu, e pe verde și ăsta aurul e pe... silverul e pe verde și aurul e pe roșu din această cauză. La ETH BTC mă interesează aici ce se întâmplă cu ETH BTC pe această zonă. ETH BTC care vine sub 002, 00197 aici a corectat, intră în zona asta macro, n-a mai fost aici undeva de prin 2020, s-a întors în COVID crash ăsta. ETH BTC, ETH simplu nu, ETH simplu în 2020 era aici, ca să țineți cont, unde am și cumpărat la 103. În regiunea asta ți-a făcut un week chiar sub 191. Deci clar nu s-a întors atât de jos cât a fost în zona de COVID. Bun. Bun. Hai să vedem ce se mai întâmplă și cu partea de bonds. Ce se întâmplă cu bonds aici? Imediat ne uităm la bonds. TLT-ul corectează aici, interesant. Îl vedem la 91.4. Ți-a atins nivelul ăsta, nivel de rezistență cei drept 92. Îl aveam aici de ceva timp. Acum US 10 și US 2 pare că urcă un pic aici. Planul Trump era să le norocească pe astea. Cel puțin momentan pare că atât ce piețele își revin și astea. De ce? Păi riscon din nou. Cumva, să dă senzația că va tăia John riscon din nou, putem să vedem aici că ai o candelă destul de mare pe US 10. Se vede de US 2 care un pic mai puțin, dar totuși și asta. Inversiunea cum stăm pe ea? Pe yield curve? Are ceva interesant de zis aici? Asta e, să vedem.
Ia stai să vedem. Da, urcă, periculos. Periculos, mai ales dacă vine în 1.03. Periculos. Momentan încă nu e la nivelurile din 2008, ca să înțelegeți nivelurile astea de aici în care ți s-a dus această inversiune și ai văzut recesiunea de obicei undeva pe aici în 1.06. Da, urcă, sperăm totuși să nu treacă de 1.03, 1.06. Mai avem până în zona respectivă. Bun, hai să vedem commodities ce se întâmplă pe ele azi. Au făcut și ele bounce pe zona de commodities, dacă ne uităm. Grâu a făcut un mic bounce aici, din zona asta, pare că ți încearcă un subsol, ușor aici. Hai să vedem ce se întâmplă pe crude oil, crude oil în continuare și astăzi pe 61, totuși îți vine la suportul ăsta de 58, nu mai are mult până la o zonă de bounce aici. Orange juice corectează, cafeaua corectează destul de mult aici, cafeaua, deoarece na. Acum probabil cafeaua va avea ceva corecție aici, 334 până în 317. Interesant de văzut ce se va întâmpla cu distribuția pe cafea. Bun, având în vedere tarifele astea și unde vor fi implementate și cum. Gazul natural în lateral, nimic fenomenal aici. Ce mai zic ăștia pe Bloomberg? Mai e ceva relevant aici? Nu, momentan este pauză. Bun, ce mai ziceți pe chat? Ne întoarcem pe bursă. Ar fi frumos să închidă măcar aproape de verde astăzi S&P-ul, ar da un semnal puternic. Bun, S&P-ul revine, 1.9 aici, după ce a avut corecția asta spre regiunea de 4.851, revine. Miroase cât de cât abatăm aici, sincer, în momentul de față, măcar local. Nu înseamnă că dacă îți face bounce, ăsta poate să facă bounce de aici până aici, 13, 14, 15, chiar 20% poate să-ți facă bounce în zonele astea și încă poți să fii într-o zonă de declin care poate să dureze luni de zile. Adică luni de zile poți să vezi asta pe bursa americană, asta poate chiar un all-time high și de-abia apoi corecția spre regiunile astea de aici, de jos de 4.000. Apropo, worst case scenario, cel mai negru șanul pentru JP Morgan ar fi acest 4.000 de aici din 2023 pentru bursa americană, cel puțin așa zic ei, dar știm foarte bine că lucrurile pot merge mult mai jos de atât. Depinde dacă se termină asta cu tarife. Acum, asta cu tarifele nici nu trebuia să se întâmple. Adică această corecție, cumva una indusă de Donald Trump în momentul de față, că dacă nu era discuția sau dacă o executa altfel, bă, discuția o înțeleg. Am mai zis de ce vrea să facă asta cu tarifele. Execuția! Execrabil! Doamne, noaptea minții cum a executat Trump toată chestia până acum. E execrabil. Ia o tată ușor, ia țară cu țară, du-te, negociază, amenință pe unul, amenință pe altul, dar nu amenința 500 de țări odată, că ce faci? Le pui pe toate împotriva ta și ăia își dau mâinile pe sub masă și tu rămâi ca ultimul fraier clown. Asta zic, nu e? Execuția proastă. În ceea ce privește Trump pe partea de tarif. Bun, altcoin se după crash. Păi, crash-urile în general au adus noi lichidități. Dacă taie Jerome, da. Dacă taie, mai ales dacă taie spre 0 dobânda. Deci, dacă tu pariezi că până în 2026 la final dobânda va ajunge la 0, e momentul, știi? Adică e momentul să bagi, deoarece vine lichiditate. Sunt șanse mari, pentru că Powell mai are, am zis, până la jumătatea lui 2026 mai are termen. Pe urmă, îți dai seama, dacă Trump rămâne până atunci și nu pățește ceva și rămâne președinte, nu-l mai nominalizează pe ăsta, mai ales că n-a vrut să facă. I-a zis de 3 ori. De 3 ori a zis taie și n-a vrut. Și își pune el pe cine vrea și nominalizează el pe cine vrea și ăla cel mai probabil va tăia dobânzile. Cât de mult rămâne de văzut. Dacă pariezi pe asta, pariezi pe lichiditate nouă, pariezi că ciclurile se repete cât de cât similar cu 2020, poate și cu 2008, dar cumva e o îmbinare între cele două, posibil să nu-și revină atât de repede ca în 2020, dar nici atât de greu ca în 2008. E cumva o îmbinare între ele, atunci vrei să cumperi, să zicem, în momentul de față, mai ales ce e la discount. Că nu totul e la discount, ok? Dacă trebuie să le iei individual în momentul de față. Te uiți, de exemplu, la Tesla. Aici e la discount, zici poate da, poate nu. Dacă totuși te uiți la macro, zici, bă, cât de discount e? Poate 150 ar fi un discount, poate 100 ar fi un discount. Aici, poate 50-60 ar fi un discount. Aici. Depinde foarte mult că vrei să o ții, deoarece asta a urcat foarte, foarte mult aici, dacă observi. Din 2019 a urcat foarte puternic, din $13 până în 396. Destul de mult. Ok? Te uiți la Baba, de exemplu. E aici ceva frumos la Baba? Este, da, doar ce ai un setup destul de bun și companiile chinezești, mai ales dacă Donald Trump a făcut ce a făcut și împinge pe toată lumea spre China, vor performa probabil bine la un moment dat în timp. 109.3 aici pentru Baba. Am deja o poziție, full disclosure, pe Baba în regiunea de 80 în regiunea asta de aici de 80 și ceva. Aș mai vrea să adaug dacă se întoarce sub zona 200 sau spre zona de entry aici pe Baba. Depinde la ce te uiți. Nvidia. Nu m-aș atinge de Nvidia aici.
am luat Nvidia aici. Nu m-ar interesa să iau Nvidia aici, ci vreau să mai vând. În caz că Nvidia face asta și de aici urcă în regiunile astea, mai vând. Am vândut aici, o să mai vând Nvidia. Nu mi se pare ceva. Nvidia la nivel de a avea ceva bun de cumpărare ar fi un 76 minim, dar zice între 76 și 47. Regiunile astea de aici. Un 47 ar fi o oportunitate în ceea ce privește Nvidia. Poate să ducă Nvidia din nou la altă high? Da, te gândești la risc recompensă în momentul de față. De uite la PLTR, de exemplu, încă mai am PLTR, desigur luat din range-urile astea de aici PLTR, din regiunile astea. Ok, PLTR-ul de aici, din zona de 2022, a performat foarte bine, am vândut o parte din el aici, încă mai am, dacă pică sub 50 ar putea fi o zonă de oportunitate, 50, 36, regiunile astea de aici, dacă ne uităm, 30 chiar, ceea ce privește PLTR. Aici nu, dacă urcă o să mai vând, deci dacă urcă înapoi spre regiunile astea de peste 100 din nou, iarăși vând aici PLTR în regiunea asta, orice mi se pare sus în continuare. Bun, și un bounce o să ai mai devreme sau mai târziu. Apple n-am, dar are Buffett, 28% din portofoliu în Apple aici, a tot vândut. Că avea la un moment dat 60%, a tot vândut din Apple și a vândut destul de bine și a mutat destul de bine aici. Asta vine la un suport, la 175. Apple probabil nu va muri, Apple probabil va rămâne destul de relevant. Depinde cât vrei să ții această monedă și pentru cât timp. Dacă vrei să o ții pe termen lung, 174 ar putea fi prietenul tău, 156 ar putea fi prietenul tău și apoi regiunea de 146. Astea 3 zone de aici pentru Apple ar putea fi relevante. Trebuie să le iei individual. Nu zici, mamă, îi batem, cumpărăm, trebuie să le iei. În momentul de față trebuie să le iei individual. Fie criptomonede, fie acțiuni, fie orice. Trebuie să te uiți la ele individual. Nu mai e că toate sunt în același punct, că nu sunt toate în același punct în momentul de față. Companiile chinezești un alt punct față de companiile de tech și cele de industrials la fel, în altă parte față de cele de tech sau de chinezești, adică e diferența în momentul de față. Bun. Ce mai vedem aici? IS-ul tot la minus 2. Ne uităm imediat. Dăm și la cripto imediat ajungem și la zona de cripto. Apare că am mai dat un pic VIX-ul înapoi, ceea ce este bine. S&P-ul. Oi, ne-am întors pe verde. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, S&P-ul pe verde. Drop the mic. Drop the effing mic. S&P-ul pe verde. V-am zis că trebuie cumva să apere fondurile acele zone, că n-aveau cum, deoarece cumva dacă continua acest măcel aici, cineva a venit cu lichiditate. Cine știe, poate Buffett a venit, habar n-am. Cineva le-a dat niște lichiditate, de undeva, au scos niște lichiditate, că nu puteau. Dacă pierdeau regiunea asta și că asta continua mai departe, era dominoul și mai puternic și nici măcar 4700 nu ținea. Te întorcea aici direct în 4000 în câteva zile. Bun, 071. We are going up, we are so back. We are so back. Vedem ce face Bitcoin aici pe toată treaba asta imediat. Imediat ne uităm, imediat. Unde e? Unde este Bitcoinul? Că trebuie să fie pe verde, poate Nvidia. Nvidia a trecut pe verde. Doamne, ce nebunie. Ce nebunie, de la minus 7 la plus 4. Deci criptomonedele, ce să mai ca acțiune să tranzacționează ca criptomonedele. Incredibilitate. Ce face Bitcoinul? Bitcoin aproape și 80.000. Aproape 80.000. Uite Wick aici. Extrem de frumos. ETH și el pe verde. Până și domnișoara pe verde. Gata, ne dăm demisia de aici dacă ăsta a fost bottom. 62% cash, este simplu să iau și niște stocks. Păi, dacă ai 62% cash pe crash-ul ăsta, Doamne ferește-mă, era pe toate. Bun. Băi, am aproximat-o bine sau nu? Pasta. Am aproximat-o bine. Am zis că probabil vom închide pe verde astăzi, deoarece pur și simplu n-aveau cum să lase bursa. Cineva a venit cu niște lichiditate. Cineva a băgat niște lichiditate. Cineva a băgat aici niște lichiditate. Până și TIA crește aici. Până și TIA. Momentan arată bine, dar săptămâna de-abia s-a deschis. Arată bine pentru teoria aia pe care v-am zis-o în ceea ce privește bottom-ul, dar de-abia s-a deschis săptămâna. Nu ne putem entuziasma. La ETH, de exemplu, ca să arate bine săptămâna, imediat ne uităm ETH-USD. Imediat aici. Ia să vedem. La ETH, ca să arate bine săptămâna, trebuie să închizi în regiunile astea de aici, 1810. Trebuie să închizi pe aici, în 1810. Aici, ca să arate extrem de bine pentru bottom. Dar măcar să nu închizi pe minus, gen 1570. Dacă închizi peste 1600, tot ar fi excelent aici. Dar na, uite, întorsătură de situație aici, ce zic ăștia pe Bloomberg.
S-au șocat și ei sau? As the elder statesman in the banking sector, every time Jamie Dimon has something to say, people Vorbește pay Donald attention. Trump din It's a India. 60-page missive, so most of it was written weeks and months in advance. But there was a lot of changes made in the last 48 hours, and the one that we're all drilling into is the Ia mă, au venit ceva știri sau? tariffs. And he's clear that ok. the longer Bun, da, asta. Trump consideră o pauză aici. Stai așa, că mergem imediat soară. Trump consideră o pauză la tarife de 90 de... L-au sunat băieții și au zis, băi, stai așa, 2 secunde. L-au sunat băieții. Întrebarea era cum face U-turn-ul. Ia să vedem aici. Deci, Trump considering a 90-day pause in tariffs for all countries except China. China, except China. Deci 90 de zile. A foldat Donaldu? Mă, ești nebun? A foldat Donaldu. Momentan, vedem, nu știu. Trump consideră. Depinde cum se scoală mâine dimineață. Depinde dacă la golf dă hole-in-one sau nu. Depinde. Mr. President. We are tired of winning, Mr. President. Stai așa că erau niște meme-uri pe aici imediat. Ajungem și la momente nebune. Nu știu, asta probabil se vor uita copiii, nepoți, se vor uita la live-urile astea. Vai de capul nostru. Stai așa să vedem un pic aici. Ce se întâmplă în momentul de față cu piețele. Uite ce a făcut Donald Trump. Stai așa. Uite-te na. A făcut un pic roșu. Dar acum 1600 ETH. We are going to the moon. We are so back, baby. We are so back. Stai așa. Acum dacă mergem la CryptoAce aici pe imediat 2 secunde. Unde eram? Da. Bun. We are so back, asta zic. Deci we are so back. Acum dacă ne uităm, facem un zoom out aici un pic. We are so back, deci acum cumva a întors-o. Să pișe invers, băi, ești nebun? E incredibil așa ceva. Thank you, Mr. President. We are winning. We are effing winning. Dacă ne uităm aici mai jos, uite și pe Buffett, să uită cum se micționează Donald Trump. Câteodată în sus, câteodată în jos, câteodată în sus, câteodată în jos, să uită. Bun, să uită aici, îl pândește. Hai că stau pe 350 de miliarde. Cine mai dorește? Cine mai poftește? Câte telefoane au fi primit Buffett până acum? Îți dai seama câte telefoane a primit? Oi de capul meu. Haide Buffett, salvează-ne, dă-ne lichiditate, trebuie să băgăm. Sună-l pe Donald, sună-l pe Harald, sună pe mămica, sună pe tăticu. Bun, mai departe. Ce mai e aici? Unde e? Bun, deci pare că se răzgândește iar piețele până și ETH și plus 3%. Nu știu, nu se poate așa ceva, e incredibil. Și acum îți dai seama că pe chat am ratat bottom-ul. Sigur e cineva pe chat care o să zică Daniel, am ratat bottom-ul. Sunt sigur, nici nu mai mă uit, adică ce pam nesimțit pe BTC. Da, păi BTC-ul s-a ținut bine. S-a ținut extrem de bine, îți dai seama. $80.000 pentru BTC-ul. 80.000, bă, a fost aproape CryptoAce să câștige un pariu. Am pus un pariu cu el că prima dată BTC va atinge 92 înainte de 72. A fost foarte aproape să-i virez banii pe Revolut aici, în nivelul ăsta. Destul de aproape. În ce face e-gold? Cea mai frumoasă poveste din criptomonede ar fi e-gold-ul, dar aici să pună bottom-ul. Ar fi cea mai frumoasă poveste, mamă. Deci, ăștia 4 ani cu Donald Trump cred că o să ne scoată pere albi. Deci după 4 ani suntem în 2025. În 2029, dacă Daniel Niță mai face live-uri aici pe YouTube, probabil să fie alb total, adică pur și simplu fac pe Moș Crăciun. În 2029 pot să fac pe Moș Crăciun. Eu îmi las și barba până aici și îmi schimb jobul. 2029 Daniel Niță Moș Crăciun, dacă mai ținem așa. Bun. Da, nu mai merge nici graficul, nu mai merge nimic, toate se duc la 0, bun, și apoi se întorc de la 0, după cum vedem. Deci, da, hai să vedem dacă Trump chiar, U-turn-ul, n-avea cum să nu facă un U-turn, plus 1,6 pentru S&P 500, plus 1,6 pentru S&P 500, aici, textbook. Bun, iar am rătat bottom-ul, Daniele, asta zic.
Ca de fiecare dată, we are so back. Până mâine, la fel a fost so back și boom. Da, corect. Eu am cumpărat masiv Vena la bottom. Da, n-am mai prins. De câte ETH am prins, da, ok. Frică, și dacă se duce ETH la 500, tot mai cumpărăm. Exact, și am zis ceva aici. Deci, noi din criptomonede suntem cei mai rezilienți oameni pe care eu am cunoscut vreodată în piețele financiare. Adică cei mai rezilienți. După cum vedeți, adică noi restăm cel mai mult. După cum vedeți. Și în momentele astea, dacă s-ar duce prețurile la zero, noi am mai scoate un meme. Am mai scoate un meme de s-a dus la zero, îl cumpărăm acolo, îl întoarcem. Noi nu niciun fel de o problemă. Noi nu suntem cei mai rezilienți oameni pe care eu am văzut vreodată în piețele financiare. Nu există așa ceva. Adică nu există. Știi cum e? Aia pe bursă văd minus 1%, se panichează și mor. Între timp noi stăm aici minus 60, minus 50, minus 70, nu interesează. Bun, hai să vedem unde era postarea respectivă. Unde era? Da, asta. Bun, investitorii în cripto sunt mai rezilienți ca cei care investesc în bursă. This is a fact. Aici până la final. Băi, că merg la zero, să le văd eu la zero. Să le văd la zero, până atunci nu plec. Mă țin de plan. Stau. Bun, mai departe. Dacă ăsta bottom nu l-am ratat. Bun, mai departe. Am acumulat azi la ora 15:00 la bottom, zice aici cineva pe chat. Am reușit să bag fix cu 10 minute înainte de pump. Nebunie curată, adică nu mai așa ceva, nu poți să vezi așa ceva. Dă înapoi, s-a răzgândit Trump sau mergem înapoi la zero sau? Deci, we are so back, we are dead, we're going to zero, again, în 3 minute 3 secunde dacă se răzgândește Donaldul aici. Ce zice Donaldul? Ia stai. 2 secunde. Unde e? Președintele Trump ia în calcul o pauză. Ok, zic cei de la cripto aici. Bun. Ok, plus 400. Tariff legal challenge could be filled as soon as Friday. Ok. Am înțeles. Deci pe China nu vrea să-i scoată de la tarifare. Bun. A tariff legal challenge could be filed as soon as Friday. A group of business groups and conservative lawyers are preparing a legal challenge to President Trump's tariffs, arguing he does not have a legal authority to impose them. Sources familiar with the effort say they are preparing to file the challenge in the coming weeks, possibly as soon as Friday. Deci cumva vor să dea în judecată. Iar mergem la zero. Băi, ce ați făcut, mă? Cumva s-a trezit Donald de la gaura de golf și a zis că nu mai ne-am răzgândit. Deci uite așa arată bursa americană. Zici că este un meme coin. Deci bursa americană este un meme coin. Ne dăm cu toții demisia că n-are rost. Bursa americană din 4800 s-a dus în 5200 și acum s-a dus în 5087. În decurs de 30 de minute. Ce să mai vorbim? Adică trăim într-o demență. Trăim pur și simplu într-o demență. Asta nu poate să fie realitate. Adică altceva nu poate să fie decât o matrice. N-are cum să fie altceva. Suntem pe roșu din nou. Bursa, breaking news. Bursa americană a picat pe roșu din nou. We are going to zero. Din nou. Ok, bun. Minus 0.10 aici pentru bursa americană. Ce face Bitcoin? A picat înapoi sub 80.000? Probabil. Da, 78.9. Până și Bitcoin a venit aici 81.1, acum înapoi 70. Probabil cineva a primit mesaj la Donald. It's not true, I'm not taking the tariffs off, we are winning, don't tariff. Bun, mai departe. Bun. Nu știm dacă a pus pauză sau nu. După cum vedem aici, poate da, poate nu. După cum vedem, sus, jos. Nu știu dacă s-a răzgândit. Așteptăm știri. Băi, ce vremuri nebune. E incredibil așa ceva. Incredibil. Nu mi se încarcă TradingView. Poate e mai bine că nu se încarcă. Asta zic. Cred că poate e mai bine decât să te uiți la graficele astea. Bun. Ia să vedem aici ce se mai întâmplă. Pe like-uri. Apăsați like-ul. Apăsați like-ul dacă vă place. Nu vă oblig. Nu vă pun tarif momentan. Bun. A picat până și soliterul. Bun.
Hai că prinde lumea bottom de data asta. Da, de data asta poate să prinde bottom. Stai așa că ne întoarcem din nou la 0. Ne întoarcem din nou mergem la 0. We are winning. Poate da, poate nu. Unde e? Bun. Regisa spune că nu s-a răzgândit alea 90 de zile. Bun. 78.389 aici. Pare că merge. La mine merge TradingView. Bun. Chiar a picat. La mine merge, după cum vedeți aici. La mine merge. Deci nu știu ce am făcut, dar merge. Bun. Mai departe. Hai să ne întoarcem pe Bloomberg. Poate mai zic ăștia ceva, dar băiatul ăsta nu știu altceva. Acum vorbește Jeff Bezos de România. That even for the short term, maybe we might see some stabilization or a vicious counter trend rally like we're seeing this morning. You know, the bottom line for us is this is a terrific opportunity, you know, for true active management because we think we're on the cusp of a potential market leadership pivot. We've been in an environment for the last 2 years where it's been the... Ok, nu ne interesează, destul de boring. Ne uităm mai să vedem ce se întâmplă pe acțiuni. Pe acțiuni, unde suntem? Tesla 232, din nou pe roșu după ce a fost pe plus. Vă imaginați așa, s-a dus de aici din 214 până în 251. Hai să vedem swing-ul care a fost aici din bottom. 17%. 17% pentru o companie care are 2 trilioane. 17%. 17% swing. Bun. S&P-ul aici pe roșu s-a întors 0,7 și după ce a fost pe plus 1%, vedem swing-ul pe S&P încă o dată. Da, aici. Swing de 8%. Swing de 8% aici. Bun. Bitcoin a pompat, acum dampează. Poate vi s-a blocat TradingView, dar se întoarce de unde a plecat aproape. Bine, a fost aici în 75.000. 1 hour, hai să ne uităm un pic. 1 hour s-a dus până în 81.232. Partea bună la Bitcoin, dacă e aici, hai să vedem dominanța. Dominanța a picat și ea de aici în cap. Imediat s-a dus și în continuare corectează din 63 până în 63.3. Nu prea mult, dar momentan măcar corectează. Așteptăm niște știri aici să vedem ce se întâmplă. Bun. CNBC, no one at the White House is aware of the 90-day pause. V-am zis că s-a... Nimeni de la Casa Albă nu știe că Donald Trump s-a răzgândit. Mă simt ca în filmul ăla, Joker. Știți? Adică mă simt ca Joker. Exact ca Joker mă simt. Deci nimeni de la Casa Albă, ne spune CNBC, nu știe că Donald Trump s-a răzgândit. Ok. Nu mai înțelege nimeni nimic. Nu mai înțelege absolut nimeni nimic. Hai să ne uităm pe știri. Aici. 2 secunde. Ia, mergem aici pe Walter Bloomberg. Ia stai așa. Deci, da. CNBC, no one at the White House is aware of the 90-day pause. Hassett, Trump is considering a 90-day pause in tariffs for all countries except China. Dar ci că nimeni de la Casa Albă nu știe ce a zis Hassett aici. Bun. Incredibil. Bun, asta a fost un test. Bun. Oricum fac ăștia challenge pe tarifele lui Trump, căci că sunt ilegale. Ne întoarcem din nou la 0. Aici. S&P crește, dar momentan pare că nu mai crește. Nasdaq crește, pozitiv. Bun. Mai departe, S&P 500 falls more than 4. Asta era în trecut. Bun, azi ce mai ce și zero hedge. Pică piața aici în continuare, pentru că au văzut pică. A avut Wicu Trump de la golf, așa putem să-l numim, cuiu. A pus cuiul de la mingea de golf. Ăsta e fix cuiul de la mingea de golf. Ăsta. Deci asta a băgat aici, cuiul de la mingea de golf. Bun. Ce face aurul? Pică, dar hai să vedem, 3006. E de bine că pică, dar
A picat oricum și ăsta din 3171. Nimic nu scapă în zonele astea de lipsă de lichiditate. We are so back, we are not back. Dacă ne întoarcem aici, we are not back. Stai 2 secunde să ne întoarcem la meme-ul ăla. Unde? Deci Trump cumva a făcut în sus, acum iar face în jos. Adică pur și simplu nu știu. Bun. Da, am mai acumulat TH, am zis mai devreme. Da. Am mai acumulat TH. Bun. Mai departe. Mai departe. Hai să ne uităm mai să vedem mai departe ce mai se întâmplă cu piața. Mergem înapoi pe Stonks. Mai așteptăm niște știri aici. S&P-ul -1 se întoarce la -1,36 aici. A dat un val așa, acea știre, vezi? A dat un val aici de ridicare un pic. Da? Nu o să ține mult dacă nu vine de la Donald. Dacă nu vine Donald să ne zică ce se mai întâmplă cu tăierile de dobânzi în tot timpul ăsta, în toată nebunia asta. 41%, flippening-ul e aproape. The flippening is close. The flippening. Bun, mergem mai departe. Era aici, ce a zis ăsta, cum îl cheamă? Ackman. Bill Ackman. Face pe el. Ne uităm imediat. Unde era? Stai așa. Bill Ackman. Bill Ackman, da? De ce nu-l găsește? Asta e întrebarea. Bill Ackman, fix așa am căutat. Unde ești? Bill Ackman, ia. Îți dai seama că fondul lui e aproape să facă implozie. Implozie aici. Nu știu dacă să mergem pe CNBC, poate ne dau ăștia strike. Dar ăsta Bill Ackman, foarte pro-Trump. Ea a fost cu tarifele, că îi placă toate cele, că bla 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 și acum dă înapoi. Bun. No, I'm long America and he is short. I'm aligned with our country and our economy and he is short. Bun, deci ăsta luni la rând a zis Trump face bine până și acum 2 zile când a început piețele să pice și e aproape de margin call. Uitați-vă la filmul Margin Call, uitați-vă la ăla cu Barry. Uitați-vă la toate astea Big Short, uitați-vă deoarece Bill Ackman e aproape să fie ăla care nu mai aude muzica în momentul de față, deloc în momentul ăsta, dar din nou e interesant aici. To state obvious does not help our country and our president negotiating to be trying to strike deals while our market is collapsing. Colat peste pupăză, a postat Trump mai devreme, stai așa, despre China cum le crașează bursa americană. E pur și simplu. Deci azi mai devreme, China le crașează bursa americană, dar oare s-a uitat la bursa lui? Le crașează bursa chinezească. Oare s-a uitat? Oare s-a uitat la el? Zic, nu știu. Bun. Bun, mai departe. President Trump consider 90 day, Hassett Trump consider 90 day. Bun, Hassett ăsta, ia stai așa. Ia, stai un pic. Hassett, Kevin Hassett, economist, ok, National Economic, e pe lângă Trump acolo, ăsta Hassett. Bun, mai departe, nu știm sigur. Șansele de recesiune scad acum, după ce a zis că cică se gândește la pauză, da? Nu știm dacă este așa sau nu. Bun, mai departe. Ok, toată lumea zice de asta vreau să văd poza aia lui cu China, cu tweet-ul pe care l-a dat. Da, uite, a dat și Andrei Brătucu aici acea știre. Se gândește, nu știu la ce se gândește, dacă se gândește sau nu se gândește. Asta a zis la Powell, i-a zis mai devreme, uite, vezi? This would be a perfect time for the Fed chairman to cut quickly. Energy prices are down, bla bla bla. Cut interest rates, Jerome. Asta a fost acum câteva zile. Da, cu câteva zile a fost asta. Bun, ia în considerare. Bun. Cam asta.
Cam asta. Bun, hai să mergem să vedem ce se întâmplă pe bursă. Bursa își revine din nou. Poate cumva știrile reale. Își revine, corectează, iarăși urcă, iarăși corectează. Zând ce se întâmplă cu Bitcoin între timp. Unde este BTC-ul. BTC-ul 79. Vedem, dacă știrea chiar e reală, ar putea marca acel bottom și ar putea trilioanele alea să reintre în câteva zile cât au ieșit înapoi în bursa americană. Bun. United States National Economic Council Director Kevin Hassett told CNBC on Monday that President Trump is considering. Ok, da, de la considera la executa pentru Donald Trump este o perioadă lungă. Este o perioadă lungă de timp aici. Dar vezi, se joacă cu noi. Ce mai zic ăștia de la Bloomberg? Ia, ce mai zice băiatul ăsta de la Bloomberg? Senior analyst, PNC Insurance on those defensive plays. All right, coming up, we're going to get to a play that is definitely not defensive, and that is autos. Kevin Tynan, Director of Research at the Presidio Group, will be joining us. I think the GM got a downgrade today. Again, another one from some analysts on Bernstein, downgrading the automaker to underperform from market perform because of the impact on tariffs. And taking a look at the market, Paul, we're down again. Now we're down by about 1%. Into the last 5 days, the S&P is off a full 10%. We're definitely trading around bear market territory, potentially. We'll continue to follow that. Ok, o zi istorică, ia stai, mai zice asta ceva, nu mai zice, bun. Ia. Nu mai zice, a lăsat muzica. Bun, S&P-ul din nou pe minus, 1 și ceva la sută. Se ține 1,42. Sus, jos, nu mai știe nimeni nimic. Nu mai știe nimeni nimic, iar Bitcoin corectează 78,1. Ia uite aici candelă pe BTC înapoi la 78.168 pentru BTC în momentul de față după ce a urcat în regiunea asta de 81,2. Aici acum din nou la 78,9. Urcase înapoi în regiunea asta, acum 5 minute era la 79,8. Acum aici volatilitate mare, așteptăm știri să vedem. White House tells CNBC 90-day pause on tariffs. Fake news. Pregătiți-vă dildourile. Stai că rămânem aici să vedem reacția. Deci a zis că este fake news. White House, Casa Albă. Cumva cineva a încercat să salveze situația. A încercat să-l obrige pe Trump. Zi bă că este fake news. Nu, de fapt zi că te gândești să nu mai pui acele tarife 90 de zile. Au încercat să-l forțeze. Îți dai seama că când a auzit Trump, vedem, nu știu, Hassett ăsta dacă mai rămâne după, da, pare că a mers un pic pampul, dar vedem cât îl ține. Dacă ne uităm la Stonks, în continuare azi de S&P-ul, e suficient aici ca să dea un avânt? Nu e, vedem 1,73, totuși în zona aia de minus 2% ar fi ok, sub 2%, 3% astăzi pentru S&P ar fi dezastru. Ar fi dezastros, poate a fost un test să vadă, reacționează bursa americană dacă zic că mă răzgândesc, reacționează, atunci nu. Bun, mai departe. Și-a revenit TradingView, păi și-a revenit la timp. Bun, futures go wild after fake news. Deci după ce Trump a nenorocit cripto cu acel meme coin, a zis, ia să nenorocit și bursa americană. Ia ce ăștia să fie cumva mai prejos. Nebun. Minus 1,93, rămâne aici minus 1,94, iar ne îndreptăm la minus 2, lasă minus 1,98. Cum a băgat băieții banii și scot imediat, minus 1,99, minus aproape 2, minus 1,96, minus 1,98, 1,99, 2, minus 2. Minus 2% din nou pentru S&P 500 aici, a dat înapoi, ton pump, zici că e pump and dump. Bursa americană a devenit un casino cu pump and dump. Bun, după 20 de minute ai aflat, e bine, la ce te referi? Ziceam mai devreme că e fake news, că e posibil să fie fake news, ne-am uitat mai devreme, poate n-ai fost pe live. Bun, economia planetei a devenit un meme coin, așa pare. În sfârșit, aurul sub 3 s-a dus. Ia, unde? Unde este? Da, aproape sub 3000, probabil se duce mai jos, de aici, da, în sfârșit, da. Probabil se va transiționa 2890, poate chiar 2863 aici cu timpul. Bun.
Acum mergem mai departe. Unde a zis White House că este fake news? Aici, imediat îți arăt. Imediat îți arăt. Unde? Ne uităm imediat. Bun. Putem să vedem aici unde. Bun, deci yes, this is what started it. Has it says yes to the heard the question, not yes in response. Okay, yeah. Ok, deci a fost cumva ceva. Deci, is this what started it? Has it said yes to the heard the question, not yes in response to 90 day. Deci n-a zis că face pauză aici. Uite, White House tells CNBC 90-day pause on tariffs is fake news. Sub 3.000 euro. Aurul digital e la 78.000. Aici, după ce a urcat în 81, totul stă mult mai bine decât mai devreme. ETH-ul ce face? 1548, a urcat un pic, după ce a găsit aici bottom regiunea asta de 1422, parcă menține momentan 1500. Etena aici își menține pump-ul de 5%. Etena ce nu dă înapoi? Din range-ul ăsta. 29 aici pentru Etena, volume destul de bune aici pentru Etena, dar nu sunt convins că nu va tranzacționa nivelul ăsta până în 20 de cenți. Mai am puțină răbdare. Link, unde e? 11. Link a testat 10. Sub 10 aveam un buy, n-am mai luat. Sub 10 mai iau. Dacă se tranzacționează sub 10, cum am zis ieri, probabil o să mai adaug la ceva la Chainlink. Momentan încă e bearish, atâta timp că nu poate să reia măcar regiunea de 12.8. A făcut un mic bounce aici, dar totul va depinde clar de ce face Trump mai departe. La ce oră e ședința Fed? Nu este o ședință Fed, este o ședință Fed închisă, nu știu, pe la 6:30, dar se discută altceva, nu tăieri de dobânzi la discuția respectivă. Acum că se va discuta și tăieri de dobânzi, asta rămâne de văzut. 33% aici pentru tăieri de dobânzi, asta tot oscilează, 40, 33, oscilant aici la nivel de tăieri de dobânzi. Bun, Bloomberg mai zice ceva? 900 higher this morning. Have to explain this. This seems to be based on a headline that nobody could confirm. It came from Benzinga News Desk, which reported Economic Council Director Kevin Hassett says Trump is considering 90-day pause in tariffs for all countries except China. Now, that is being greeted with a healthy dose of skepticism. And in fact, the White House has issued a statement. White House tells CNBC 90-day pause on tariffs is, in their words, fake news. CNBC also, they carried that headline, but they did not attribute it to the source, which seems to be Benzinga News Desk. So that explains all this wild volatility we had just a matter of minutes. Any headline, regardless of the source, can drive this. So again, that speaks to the volatility we're seeing. S&P 500 down 2.2% again. The Nasdaq 100 down 2%, and the Dow right now again down 2.7%. As far as Treasuries, the yields actually higher. 2-year up 1 basis point, 366. The 10-year is 8 basis points higher, 4.08%. Let me check the dollar. Dollar DXY right now, that is higher, up 0.2%, as you might expect. And we check the markets for you. I hope that was an adequate explanation. Yeah, no, that was good. Although, to be fair, we don't know if CNBC said and attributed it on air. We're just talking about the lower. Yeah, mai ascultăm un pic aici și revenim. Lower thirds. I say lower thirds. Okay. But you Chiron, know more about this than we do. No, I think Chiron is a completely appropriate name. Yeah, the dollar is higher. That's actually quite interesting because the tenor was very much like sell lots of U.S. assets, stocks, bonds, and the dollar. And now that dollar getting a little bit of that safe haven bid as well. All right, let's go to the autos because they ain't getting any love. You got GM stock is down by about another 3.7%. Kevin Tynan is Director of Research at the Presidio Group joining us to discuss all things auto. Kevin, I mean, how bad can it get for these guys? Like, where's the low here in the stocks? You know, the interesting thing, Alex, is that if tariffs are a supply constraint for the auto industry, for the U.S. auto industry going forward,
The last time we had a supply constraint from 2020 to 2023 was actually the most profitable time for the dealer groups and for manufacturers. So it kind of puts supply and demand, or has the potential to put supply and demand back in balance, add or utilize more of the domestic capacity. And this actually could be a good thing because we're not oversupplied with this narrow margin environment that this industry has struggled with for decades. So it's kind of interesting that it looks like an opportunity because you're talking about tightening up pricing or firming up pricing and expanding margins going forward. Guys, jump in on that for one second. Yeah. But then we've heard like you have Ford, I think Volkswagen also, like Volkswagen is laying off some workers in the U.S. Ford is now discounting their cars in order to get people in the lot. That feels really different from 2020. Yeah, well, the difference is it affects where 2020 was supply chain disruption across the board, right? Almost everybody was impacted the same because the supply chain is common through a lot of automakers. This is very different depending on what your production footprint looks like. So for those, right, for example, if you look at U.S. automotive factories in the fourth quarter, utilization was 65%. Right, where you're really looking for 80 plus to be, utilization for your auto factories in this country. So the idea is that you're going to have manufacturers that don't have enough capacity here to ramp up and are going to be penalized by that. And then you have the ability for manufacturers who do have capacity here that is being underutilized to ramp up output to make up some of that difference or those lost units. The way I look at it is this, right? 16 million units were sold in the US in 2024. About 11 million were produced here. So if you think about 5 million units in play, whether they get built or not built, there's the opportunity for domestic capacity to absorb some of those 5 million units. And when you think about it, 2022, which was the most profitable year for manufacturers and dealers, was only a 13.8 million unit market. So this can be profitable for manufacturers on smaller volume, and I think that. Ok, asta e boring. Hai să ne uităm aici la piețe între timp. Ce se întâmplă la piețe? Dăm un refresh. Facem un mic overview înainte să ieșim de pe live. Dacă mai e ceva, mai facem și mâine. Farcoin crește, apropo. Astăzi pe 24 de euro plus 11%. Memecoinurile cresc în continuare primele, ceea ce îți arată cât de sănătoasă este piața de criptomonede în momentul de față, corect? Bun. Având în vedere că restul sunt pe roșu, Bera Chain pe roșu, aici da Cardano pe roșu, Link pe roșu, 7, Uniswap aici 9%, LDO 10, aici NS-ul minus 11, Injective minus 9, Ethereum Classic și el, XRP-ul n-a mai restat nici el, vedem aici undeva la 1.86 pe corecție, Move minus 9%, Fetch-ul și ăla și n-a atins zona mea de buy, zona mea de buy este 30 de cenți pentru cine e interesat la asta pentru a-mi trage prețul mediu. ETH, da, minus 11% am băgat aici, la ce a căzut destul de mult, destul de mult a căzut. Au timp în care o capitalizare aproape de 200 de miliarde și căzut un pic sub 200 de miliarde aici. Bun, mai departe, ce mai avem? LTC-ul 11,16 pe corecție, Avax-ul corectiv, DOT-ul aici din nou spre bottom 3,56 în momentul de față pentru Polkadot. Hai să mergem pe 1 hour. Pe 1 hour lucrurile arată mai bine un pic, când vedem mult verde de la acel tweet, cel mai probabil acel fake news pentru piețe care cumva a adus acest verde. SUI un pic pe urcare, totuși 1,97 destul de sus pentru a mă gândi la a relua ceva poziții în SUI în momentul de față. Render un pic pe urcare, Tau aici, dacă ne uităm un pic la el, 194 pentru Tau ar fi relevantă sub 150 sau sub 200 dacă ai un risc un pic mai mare în ceea ce privește Bitensor, n-ar fi poate exclus. Eten aici am mai devreme de ea, sub 25-20 ar putea fi interesant din nou de acumulat. Gala din nou spre un bottom, în P, ADA, AVAX, Polkadot undeva la minus 5, la plus 5 aici pe ultima oră. Vedem pe 7 zile. Pe 7 zile mult roșu în afară de Farcoin aici, care Farcoin pare că în continuare se ține în 0,5 la 0,5, să vedem că e verde. Aici pe ultima lună 103% pe ultima lună pe Farcoin.
aici. Bun, Farcoin probabil e pe plus că n-are earnings-uri. Bun, TIA aici, spre deosebire de TIA care 2,45 pentru Celestia. Bun, la nivel de calendar economic avem inflația, am mai zis, avem inflația joi, putem să o vedem aici, așteptată core la 3% și putem să vedem că inflația simplă e la 2,6, vedem ce se întâmplă aici. La nivel de stonks avem în continuare o zi un pic împărțită, cei drept, cu Apple minus 3,86 aici, care este destul de rău. Microsoft minus 0,99, Nvidia totuși pe verde, AVGO un pic pe verde aici, Tesla pe roșu după ce mersese un pic pe verde, Amazon un pic pe verde aici, cumva vedem ceva schimbări, PLTR un pic pe verde aici, până să vedem la 0,62 în regiunea asta, Walmart undeva pe plus, partea de consumer defensive, Google, Meta un pic pe plus aici, Netflix un pic pe plus în regiunea asta, JP Morgan, Bank of America, Berkshire lui Buffett pe minus, deoarece încă mai are vreo 28-29% în Apple aici. Asta Buffett și în continuare și asta corectat undeva spre 10% compania lui Buffett. Healthcare Lilly aici undeva la minus 3,36, Healthcare-ul destul de slab, probabil vor veni și niște tarife aici destul de nasoale. Coca-Cola lui Buffett, în continuare aici Coca-Cola destul de mult aici, Coca-Cola și corectează minus 3%, nu scapă nimeni, ExxonMobil are și Buffett aici, Exxon Chevron minus 2,5 în zona asta, Utilities, dacă ne uităm la Utilities și asta pe roșu destul de mult și real estate destul de mult pe roșu aici. În continuare situația un pic negativă, totuși un pic mai bine față de ieri. Dacă ne întoarcem pe bursa americană, aici să vedem care e treaba în momentul de față. Îmi pare că doar 0,48 luptă aici S&P-ul, chiar dacă cumva a fost suficient acel fake news ca să se readucă cumpărătorii aici pentru bursa americană, ceea ce era absolut normal să se întâmple, având în vedere că dacă pică nivelul ăsta, pe urmă îți făcea acele circuit break, îți oprea bursa, pe urmă aveai cascadă de lichidări probabil până în nivelurile astea de aici, ți-a lăsat gap-ul ăsta de aici din 2023 și fondurile de investiții pierdeau foarte, foarte mulți bani. Bun, oricum au pierdut, dar ar fi pierdut și mai mult. DXY urcă un pic, Euro-USD un pic corectează aici după ce a testat 1.11, un nivel destul de mare, destul de mare, UK 100 și ăsta a făcut un mic bounce aici, da, a dat înapoi destul de rapid. MicroStrategy a avut aici un bounce destul de mare odată cu piața, era minus 13% la un moment dat astăzi. Mbaba în continuare corectează un pic. VIX-ul dă un pic înapoi, dar e mai mult lateral. Vedem cum închide bursa. Cum ați răspuns aici? Să ne uităm. Butonul de like îl găsiți aici, strângem 1000, eu zic că da, dacă dăm un refresh. 963 de like-uri, cred că o ducem imediat la 1000 dacă apăsați butonul de like. Aveți toate linkurile în descriere aici, de la Patreon, de la XFI, exchange de cripto românesc, de la merch, de la dashboard-ul ăsta pe care îl vedeți aici. Mergeți pe danaință.ro, secțiunea dashboard aici sus și puteți să accesați secțiunea asta care va crește în fiecare lună, vor fi adăugate chestii noi aici în zona asta. Aveți desigur 70% pe NordVPN. Folosesc de peste 3 ani de zile NordVPN, îl găsiți aici în descriere pe link-ul ăsta, la fel și acțiuni, ETF-uri, dacă vreți să cumpărați. eToro e foarte, foarte ușor pentru începători, Ledger, Trezor, toate astea le găsiți aici și desigur Discord-ul îl găsiți și pe el aici dacă vreți să mai discutăm între timp. Plus Real Daniel Niță, mă găsiți aici pe X, imediat vă arăt. Și pe Instagram. De unde depinde unde vă place vouă, poate în ambele, dar mă găsiți aici, Real Daniel Niță, și mă găsiți și pe Instagram, tot Real Daniel Niță, imediat vă arăt unde și cum. În 2 secunde puteți să vedeți aici Real Daniel Niță, în ambele cazuri am bolinuță. Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, sunt boți cu numele meu care încearcă să vă, să vă ia banii, nu apăsați pe linkuri, nu apăsați pe nimic, că vă pleacă banii din portofel și n-ați vrea asta, ok? Bun, raportați persoanele respective, boții respectivi. Bun, auzim aici, 14 trilioni au dispărut în mare viteză din bursa americană, da, destul de mult și ăia se pot întoarce, la fel, nu e doar din bursa americană, cred că sunt, din bursa americană nu cred că sunt 14, poate overall, de pe planetă 14-15 trilioane. Ar putea fi. Din bursa americană probabil sunt 10 și pe urmă la 4-5 probabil ar mai fi din celelalte.
Bun, lui merge TradingView? Bine, da, mie merge. Mie merge. Cea mai bună zi de acumulare. Cea mai bună zi de acumulare întotdeauna este ieri, dacă vrei să ții ceva pe termen lung, dacă te referi la acumulare. Și nu ai chestia respectivă pe care vrei. Hai să vedem ce mai face Hype. Și ia să vedem, Hype a atins sub 10 sau nu? Imediat. 10.8 a fost 9.3 aici. Hype, n-am avut un buy pe el sub regiunea asta, așteptam un pic mai jos, nu e niciun fel de problemă. Dacă se mai întoarce aici, zona asta e destul de importantă, probabil le voi adăuga, dacă nu în portofoliu de risc, măcar, dacă nu în portofoliu de bază, măcar în risc asta. 6.30, aici voi încerca să construiesc o poziție pentru Hype, e pe listă. Mai am câteva chestii de cumpărat, chiar dacă lichiditatea este micuță. Tot o să mai adaug dacă mai vin oportunități. Bitcoin 79.379. Vedem ce se întâmplă până miercuri. Miercuri o să avem următorul live dacă nu se mai întâmplă nimic extraordinar. Poate între timp un video offline dacă e ceva relevant. Volumele destul de bune aici, dar trebuie să țină, că și asta e important. Vedem BTCD-ul un pic a avut o corecție aici, pare că vrea să revină momentan, iar ETH-ul la 1576. Am luat deja încă două poziții aici pentru ETH și mi-am mărit portofoliul de ETH și în momentul de față. După plan am sub 2000, am cumpărat pentru ETH și acum vedem ce se întâmplă sub range-urile astea de aici, dacă mai vine vreo corecție sau asta este bottom, șanse bunicele aici, dacă ne uităm la unde e stocastic în momentul de față, dacă ne uităm la tot oscilatorii, dacă ne uităm și la RSI care a dispărut, nu mai e. TradingView s-a dus, is gone, trebuie să dăm un refresh, poate revine așa. Unde este RSI? Uite, se încarcă un pic mai greu, e un pic mort, a ajuns lag-ul și la mine la TradingView, care se mișcă un pic mai greu, nu mi încarcă oscilatorii, după cum vedem aici, e un pic în moarte clinică, astăzi ăsta, nu mai încarcă ce vrea el, cum vrea el momentan. Reacție bună, dar vrem să vedem până la final de săptămână. La final de săptămână probabil vom avea probabil vom avea live duminică la final de săptămână. Ce vreau să văd până la final de săptămână este această candelă să închide peste 1638 sau peste 1725 pentru ETH. Și atunci putem vorbi de bottom și atunci poate se încarcă și RSI-ul dacă e. Bun. Hai cu Solana. Solul USD, să nu un pic. Solana. Să vedem că se încarcă 107. Solana zice că mai are un pic de picat aici. Dacă ne uităm, n-a atins nivelul ăsta de 88-80, măcar 88 să fie atins aici, era frumos. Mă uit să văd dacă mai vine vreo știre ceva. Donald J. Trump, ok, oil prices are down, trends rate down. Bun. Ia stai așa. Bun. Deci, fix ce căutam a dat acum Donald J. Trump pe Twitter. Fix ce căutam. Incredibil așa ceva. Deci hai să ne uităm aici la președintele portocaliu. Deci, nu e asta. Nu e asta, dar a dat-o și pe asta. Oil prices are down. Interest rates are down. Unde? The slow moving Fed should cut rates. Food prices are down, adică prețul la mâncare este jos, prețul la petrol este jos, prețul la dobânzi este jos, coboară. There is no inflation, nu există inflație. And the long time abused USA is bringing in billions of dollars week from the abusing countries of the tariffs that are already in place. Păi cine le aduce? Plătești și la alte țări. Asta nu știe economie, mă. This is despite the fact the biggest abuser of them all, China, whose markets are crashing, deci cel mai mare abuzator, China, în care piețe crashează în momentul de față, că ale lui nu crashează, just raised its tariffs by 34% și au ridicat și ei tarifele pentru 34%, on top of its long-term ridiculously high tariffs. Not acknowledging my warning for abusing countries not to retaliate. Adică, cumva, a zis că nu i-a ascultat mesajul să nu se cumva să ridice împotriva lui și să pune și ei tarif. They've made enough for decades. Au făcut suficient pentru mulți ani de zile. Taking advantage of the good old USA.
Au făcut, da, au luat de la state. Toți au luat, mă, până și Moldova a luat. Our past leaders are to blame for allowing this and so much else to happen to our country. Make America great again, Mr. President. Bring Ethereum to zero. Bun. Can you just make my stock go up, Mr. President? Zice Greg aici. Ok. Pam, crypto market. Oamenii sunt disperați, mă, ești nebun. Thank you for staying up for American. Ne uităm în comentarii. Bro, fix crypto, please. I'm losing my house. Bun. This is what we all voted for. Peace and prosperity to strength. Păi n-ai nici peace, n-ai nici prosperity, n-ai nici strength în momentul de față. Deci dacă ar fi alegerea acum, ar pierde Donald Trump, ca să știți. Doar ce mulți l-au votat pentru piețe. Oil prices and rates are down because people think we're heading into a recession. Do you know anything about economics? Așa e. Hold the line. Oil prices are down because the world's banks are pricing in a recession. Da, exact. You're crashing the global economy and then trying to cheer the fact that Americans are going to save maybe $20 a week on gas. Corect. Make America great again. Exact. Arată bine. Bun. Rate cuts would rev up inflation. Păi are nevoie momentan. Că lucrurile nu merg spre inflație, ci spre deflație, având în vedere că a nenorocit piețele și o să urce foarte, foarte puternic șomajul. Bun. Sir, you have deflated my cryptocurrency investment. My wife is freezing. Please make it stop. Bun. Da, suntem încă pe live. Suntem încă pe live aici. Let the boys cook. Bun. Bun. Mai departe. Hey, economy, we're screwed. E corect. Remove the penguin tariffs. De la Pudgy Penguins. Bun. Bun. Hell yeah, I love a deflation. If the Fed doesn't cut the rates, then they should be ended by the Fed. Our bags are down. Okay, we should also look into Farcoin reserve. Bun, oil prices are down, interest rates are down, free prices are down. My net worth is always down. It's also down. Bun. Uite aici. If Kamala wins, you are 3 days away from the start of a 1929 style economic depression. Asta este pe 3 noiembrie. If I win, you are 3 days away from the best jobs, the best paychecks and the brightest economic future the world have seen. Kamala's inflation nightmare has caused them Deci na. Invers, bro. Deci pur și simplu s-a întâmplat invers. Adică el a devenit președinte și vine partea de recesiune. Bun, mai departe. E incredibile. Comentariile sunt spumante rău de tot. Am mai postat un tweet de ea. Hai să ne uităm și la ala. Bun, ce am mai zis? The United States has a chance to do something that should have been done decades ago. Corect, așa e, dar nu faci în 2 zile, Mr. Donald. Don't be weak, don't be stupid, don't be a panican. Deci dacă vă panicați, sunteți niște penicani. A new party based on weak and stupid people. Bine că n-a zis hands. Weak hands, că deja era pe cripto 100%. Be strong, aveți curaj și aveți răbdare. And greatness will be the result. Says not Jerome Powell. Trump, don't be weak, don't be stupid, don't be panic. My portfolio is down 89% this week. Bun. S-au amânat? Nu s-au amânat. Nu. Nu s-au amânat. Buy the dip. Exact. With what? Warren Buffett right now. Exact. Păi internetul e incredibil. Sorry, boomer, we're not making panican popular. Okay. I refuse to be a panican. The tariffs are the most critical policy stamps ever implemented. Ignore the Wall Street noise. Cele mai proaste idei pe care le-a avut din punctul meu de vedere cum le-a executat. Și asta s-a văzut, adică piața a reacționat.
Bun, mai departe. Trust the process. Trump is playing chess with everyone else is playing checkers. Da, momentan nu sună nimeni la Mr. President. Bun. Pelican, a person whose entire personality is producing fear porn. Welcome to the Golden Age of America. Arată bine, așa arată Golden Age of America. Arată foarte, foarte bine. E incredibil. Ne întoarcem la piețe, bun. Ne întoarcem la piețe. 79.200. Cumva Bitcoin ține aici pampul ăsta pe verde azi, ceea ce este uluitor. Dacă ne uităm și la stonks, stonks și ele pe verde, cât de cât, unele dintre ele, S&P-ul s-a întors pe verde, S&P-ul, unde e, mă? Unde e S&P-ul? A dispărut, l-a mâncat penicanul. A mâncat S&P-ul penicanul, unde e? Unde e, că nu-l mai văd. Uite la aici, pe verde, da? S-a întors pe verde. Back on green. A venit Trump de la golf și a zis, da, le menținem sau? President Trump says countries from all over the world have reached out to negotiate new trade deals. Ok, am înțeles că 50 de țări. British pound drops 1% recession low. Ok, ce s-a mai întâmplat aici? Has said Trump is considering a 90-day pause in terms from a country except China. Dar asta era mai veche un pic. Nu cred că e de acum. Bun. Bun, nu știu. Văd că Managing Director Global and Marketing Goldman Sachs International. Ciudat. Nu știu, Trump încă n-a zis momentan. Trump n-a zis încă momentan nimic despre asta. Pare că bursele sus jos. Momentan nimic relevant. Countries, da, ok, știm că toate țările au zis că da, toate țările au zis că vin la Trump cu bună ziua, nu e adevărat, decât alea cele mai proaste, gen Taiwan, Vietnam și asta. Are nu să mai mă uit la live-ul de aseară, dacă l-am văzut pe ăsta, da, poți să te uiți și la ala. Că sunt chestii interesante în live-ul ăla și ai și timestamp, Claudiu. Bun, încă un tweet, Daniel, mai e unul sau? Am mai dat unul sau? Ia, stai să ne uităm aici. Ia să vedem. Trump. Unde era? Aici eram deja pe el. Ia, stai așa. Da, păi asta era. Oil prices are down, bla bla bla. Asta l-a dat. The US has a chance to do something that should, bla bla. Be strong, BBB. Altceva nu văd aici relevant. Bun, unde mai... Ok, I was aware of the treasury yields 10 bases. Da, asta e. Everyone right now, sell at a loss, hold to zero. What should we do? We hold to fucking zero. Bun, mai departe. Aurul trebuie să ne corectează în continuare. 1.3 sub 3000 momentan. Nimic, pare că lucrurile s-au mai calmat un pic aici momentan după tweet-ul ăla și pare că Trump cumva mai va face niște deal-uri în perioada viitoare și miroase un pic ca un bat aici. Pentru Bitcoin ar fi frumos dacă ne uităm aici. Ai acest gap pe CME, dacă ne uităm în futures, care aproape l-a închis. Dacă ne uităm 82.000, poate mai un pic aici 83.285 în zona de futures. Era gap-ul ăsta pe care l-a lăsat. Nu l-a închis total, e posibil să mai retesteze regiunea respectivă de aici. Dacă ne uităm la Bitcoin la macro, gap-ul ăsta l-a închis de tot, de aici lăsat din noiembrie 2024. Totuși nu e aici, unde e bursa americană la 67-68.000, cel puțin momentan. Ca Bitcoin să-și revină, desigur, asta era zona 92-93, rămâne o zonă foarte relevantă în care poți să devii bullish peste, dar având în vedere situația actuală, chiar a zice un 87-88, week-urile astea de aici poate ar fi suficient mergând înainte pentru BTC. Dacă ar putea relua week-urile astea, putem să vedem de câte săptămâni, 1, 2, 3, 4 săptămâni, nu poate să urce peste nivelul ăsta. Putem poate să-l cumva scădem nivelul de 92.000 în cel de 88-89 în momentul când Bitcoin lucră peste regiunea respectivă să fie un pic bullish. Problema pentru Bitcoin e că e în regiunea asta pe RSI.
Dacă ne uităm, 78, spotul e un pic mai jos de una 78.4 în momentul de față și destul de multă incertitudine pe weekly. Problema e că ești aici în RSI, momentan pis sub regiunea de 45 și ai un gap destul de mare până în 34. Pe de altă parte, dacă te uiți la ETH, deja ETH intră în regiunea în care erau unele acțiuni, dacă ne-am uitat mai devreme, țineți minte, care n-a mai fost de multe ori, în 2022 regiunea asta de bear market aici pentru ETH. ETH cel mai probabil va face un U-turn la un moment dat mai repede decât Bitcoin, având în vedere unde e în momentul de față în ciclu. Aici, dar vedem ce Jerome. Jerome e cheia în continuare ce va face pe 7 mai, plus pe 7 mai vine aici și acel Pectra upgrade pentru ETH, 2-in-1 în aceea zi, iar volumele de capitulare sunt acolo pentru ETH. Vedem la final de săptămână ce se întâmplă. Ok, Gold-ul aici pe verde astăzi, $13, dar ca să cumva să strigăm un bottom aici are de mers, măcar regiunile astea superioare, am zis mai devreme. Bun, nu știu dacă au fost ceva super chat-uri, dacă nu încheiem aici, ne auzim, zic eu, sper, dacă nu se mai întâmplă ceva și nu mai face Trump nimic, miercuri. Miercuri cel mai probabil. Imediat ne uităm să vedem dacă există ceva. Ace a zis ETH to the moon. Aici trading pe SPA este oprit pe trading 212 pe Londra. Da, cel mai probabil a fost, nu? Că ăștia de obicei poate nu mai au lichiditatea necesară. Are rost să mă uit la tot live? Are rost să te uiți și la celălalt live. Bun, cam atât pentru astăzi. Cam atât pentru astăzi aici. Aveți butonul de like. Ne auzim miercuri. Până atunci vedem ce se întâmplă în piețe și dacă lucrurile își mai revin un pic. Vedem cum închide bursa astăzi și ar fi un semn dacă ar închide pe verde. Ar fi un semn pentru săptămâna viitoare. Vedem ce mai zice și Trump și ceilalți lideri politici pentru a avea bottom-ul sau nu săptămâna asta sau mergem mai jos, rămânem pe poziții, rămânem pe acumulare, măcar nu suntem lichidați, ceea ce este destul de bine. We stick to the plan aici, fie că e ETH, fie că e Bitcoin, fie că sunt alte criptomonede, fie că sunt acțiunile aici, care multe dintre ele sunt și ele la discount, numai că trebuie să te uiți la ele individual ca să vezi. Bun. Cam atât, ne auzim, stai așa că, bun, nu, ne auzim în următorul miercuri, stai Safu, much love.